veară mare, mare, un veară mare, mare. Mare siră mai mult ațării, clarinii, fluierii. Snute torne, cărvânare, nu te torne, cărvânare. Pentru Balcan, Tibini avea ioții două mușat. Dai mă, mare sea Cașlu, mare sea Munți, cam de dauni de metri. Cum mi torno leamo iare. La una rețină, tu, Uminița, noi așteptăm Pamporea, câte Ancona, și zicea, cățenul faci doctorat. Noare iarbă, spască caie. Și au luat România, avea 30 de horți, avea legată, eu și la tuti. Feci un catastrofe cum era Ciuchilor al Weigand, cum era Stoikov, Mladenov, Pântora. Noare iarbă, spască caie. Muzica alexește, când o fugim de Pir, muzica alexește. Armânii de Albania au folclor, țiau și frășăroții de gârții. Noare iarbă, spască caie. Are, da, o cam de dauni de an, că o aflăm deja ca Volchetul de Belogalicul lui Cezar, aflăm ca toponim tu Elveția, Valiz. Că avem atât mari diaforau Grăția din Ghios și din Micrasia și Grăția din Nord, este de aceea că mulți zboritori de limba greacă din Nord vin de alte etnii. Noare iarbă, spască caie. Ne-am Macedonii în sensul geografic a cloții, era elementul grățescu era absent. În Vârliga de Săruna, tu vestul, tu nord era slavă, tu ost, în Vârliga era hor de limba slavă. Noare iarbă, pască caie. Una parte sunt un cheamă armonipsiți, cum e Carpi, Țărnareca, alte parte sunt un cheamă câtă Macedonski, Dopia, vârgărească, și dapoi agin strat slav, creștin, dapoi agin strat slav mahomedan, și dapoi sunt un hor de muagir, tora eu și acloții era înainte slavofon musulmani. Soție duse, răte sare, soție duse, răte sare. Este de-are ziceți că nu poți să îngrepsești armânească, că latina se îngrepsea, este de latina. Rosia are mulți super serioși care îngrepsesc cu ăștia armânească, are ahăță, 3-4 din ai mai buni vlahuloc sunt tot Rosia. Sare laie, nă se facă. Am armânii nu vă să aibă văroară, cât nu au stat academie în spate, nu vă să aibă văroară o instituție atât de puternică cum este Academia Afinon, cum este Macedonscă Academia Naukite, cum este Academia Română. Sare laie, nă se facă, stană ploaie, s-o totească. Tema armânească, tu mine, este o provocare de care mi hârsesc cu cafețua, și de care mi cărtesc cu cafețua. Și un la eventul s-o sprândească.
prima oară la data lui Maria, e cu chiar al Todi și vrem și dăm moabete cu Todorlu. Furnia este că peste Sânchiro este ziua lui de anintare și vrem să-l tinisim, să-i spunem că îl vrem și vrem să știm duneaua lucrurile care le padră tră lumea a noastră. Tot de vas ahurim cu șicaia ta, mai asta, cu numa, când cum apândăseai care-i numa ta, tot de alcal. Bună ziua, prota. Cu Todi, da. Nu șicaie, că eu Așa. minimarisește să am nume, așa, eu neg să am numa. Și numa mea este malișor, mă ca o pierdut. Și Todi are armănescu nume, nu? Și de aceea marisește numea. Eram și ninti Sodorul tu gărții mult, aveam învățat și din mic când o alegam tu gărții. Eram Sodorul, Teo și asta darul al Dumnezeu și mult mușată nume și marisește slulbac. Tu Rusii când o spodăxii zici Fiodor, când în tu Vârgării eram Todor și Mihărsescu când armânii zic Todi. Nu ne-este limpede cumva să ahurim moabetea. Minduiam să ahurim cu Lali Ilia, al Pispa de Breaza, că el să disfeații mirachea tră lumea armânească. Cum l-o cunoscuși Lali Ilia? Alihia este că e una ahurhită bună, că era ahurhita mea cu armânea mea. Era prot la armânții cunoscui, iertat lui Ilia Pispa de Hoara Breaza, de Distratot, de Gârții, Tupindu. Când eram cu părinții mei, alegam la munți, eram pe Smolca, muntele Smolca, defterul din Gârții după Elimbu, dau unii 600 și după era noi cedeam tot tendă, tună ziua când eram la Smolica, avea un furtuna atât mare că tu octombrie avea neau, cădea neau în zeană la munte. Și alegam de munte în zeană la Dauni 500, eu aveam dormit aproape mult în zeană de limnele de țale care sunt tu, Dauni 200 peste Psescu, și zicem, aici facem toate cale până la Protahoară. La Protahoară eu ajung să-mi era pădzli, spade sconiții, pădzi armânești, și zicem să uscăm lucrurile, eram muceale. Trec un leoforiu, autobuz. Noi normal nu luăm de aici, că părinții mei sunt cam perifan, ziceam, de la Delphi până tu sinurul cu Carbinoșii, nu are un autobuz în Amaxi. M-aș pipadi? M-aș pipadi, acolo, faceam o excepție, cum ziceam, zicem, ghinit, ahât muceale, și slipem bacurile și tot, era, nu mai vreau și dem cu ele. Zicem, una oară, vă ziceam, neam cu autobuz până la Landă Hoară și dormim acolo în casă. Și acolo autobuz la cel. Un om venea și întreba de Iohim și eu știam în Grățeaștea și cheamă și apandesi. Și acăță el să-i zică că noi avem și alte limbă și la Nero zicem apă și la trapezii zicem measă și la mera zicem zuă. Și după de la brotele zboare ține avea zis că era cheamă ca spaniolă, ca latină, ca italiană, ți știam cheamă. Și asta era mult avea atunci? Câți ani aveai? Asta peste Psescu eram eu la 15-16 ani. Asta era hurhită. Și după ne-am și eu vizum și în călisire și tu ne num, dar ne vizum Conița, e fețe mare oaspețile atunci. Și omul era mult îndipusit, Ilia, că ne vizu pe noi și mi-ndoia germanați, fascistani. Și după mama mea căfta și un carte, zicea că noi vrem să găsim cartea lui Eleni, lui Nicolas Gațoiani, Nicolas Gage, care era și operatoră de cartea lui, care permitusește toată istoria de cum adunare comuniștii nițli, de horli, de tepir, de Macedonia. Și Petricură Tuxeani. Și Petricură 46, 47. Văsilile comuniste. Bravo. Și istoria asta, cu cartea asta, normal că era mult autorul, îngrăpsi mult critic de comunismul. Și mindoile a pispa că vrem de naționaliste, ideologice. Și dar poi ducim, am afeță el cadou, deci cu tot că eu nu știu să infun cu cartea asta, că eu știu unul de ficior este care furare și mă băgare tu Albania și după tu Ungarii. Am tot cartea să o vezi, să o ai, bună este. Și era prota carte, ți-o gheavasi tot pe Gărțeaști.
Tine aveai mai mulți ani ți ordinai gărții cu părințeli acolo. La Lilia fu trătini zățem acel care ți disclisi calea către lumea armânească. Vreau să l aducem aminte că ni dusești la el, tu Daunili 1, când eram toți de atunci cu Marilena. Și eram acolo distatul Breaza și adră misalea tră sorsa Despina în clima. Și duchii la el multă sinhinisi și harau că hinea și oaspisli ar mândit România aduși de tine. Asta vreau să zic aților țină Mutrescu că Todorlu ne ajută noi armâlii să ne turnăm la locurile a noastre. Cât se moabetea este emoțională, vreau nica în heamă să ne zici cum lu vestini la Lilia, așa tora. De mine acea adunare era una șudziră ni cheamă, Alexir și suțură interesele mele ni cheamă, că mine până atunci știam grățeaște, nu perfect, dar mă știam în ghini și știam cântețile multul. Și după vedeam că tuhorile este să zbura și alte limbă. Și pe Stipsescu, ca este tabu care este acloții, era ceva în feții mare mirache. Asta vreau să duchescu. Ilia era ani de zile singurul om care în zboră tine când temi, care era pe Stipsiti tabu. Nu se zborește. Nu se zborește taistă, că noi aveam altă limbă. Că nu era zbor baști armâna mea, era zbor tu alte horda porneasem prespa, idiu lucru, acolo avde da dopia, zicem, limba de oameni de acloții, armânește, zicem, vârgărește, tora, zicem, macedonski. Limba este tot, era alt tabu. Dar porneasem la hor în vârdiga de Atena, tu taie, tu Peloponez, tu Moriau, și avde arvanitica, limba și aduți cu arbinușească. Și tot, și lumea zicea, nu zborăm mai asta limba, mă avzeam. Și asta era, știu, Breaza, când intram tu în cafene, aveam altă limbă, când eram mine, altă limbă, când o făceam altă limbă. Și asta era un tabu interesant tot în mine. Și pe Stipsescu că el, în disfeții oclite este, mi feții mai sensibil, că era, avea ceva excitantă și când ne zeam una oară cu Ilia Pispa, iertat-lu, să cumpărăm casete. Că atunci nu avea YouTube și dacă lucru avea casete. Am casetele astea, casele ei, era canda de dus și ei, să nu zic de cannabis, că e legal tot. Era urât. Și ne zeam când se fur la discadic, la un CD shop. CD nu avea. Avea casete și LP-uri. La Tufidi, Sotirii Tufidi, avea, să știa că era singurul care la casetele lui avea și născânti armânești. Și eram acolo, când se fur, zicea Ilia la, nu zborătora, ți vrem, nu zborătini. Și zise el, era ca o prămătie. Le avea în ghiosă. Vindea iuva și... Și îngrepsea, țin minte, Ena, Dio, Flașica, Dio, nu îngrepsea. Tută numai. După, duche, era aproape, era tuti Almaneca, Lavieru, cântețile de Veriani, avea și fărșirot și avea număr și îngrepsea mai Flașica. Am le dădea cu mare misteriu și ții, de deațeale dăni. Și am intrat Hamburg, în 1971, tu marțu, tu 30. Marț, april. Facultatea Panapistima Oadraș Münster. Mai mult în Münster, iată, Germania. Și vreau să ziceam în dau zboară care fu prota sinferul atrău. Știu, tră limbi slave, tră geografie. Asta fură temele care ți-a era un compromis. Eu zic, voi să fac etnomuzicologie. Asta este că mă resește mult folclor și etnografie. Am când îți zici asta la părinții mei, zicea, știi, v-ați fați, v-ați mor de foame și una altă. Și luai un compromis, zic, îți cânte lucruri care era, știi mine, interesante, și știi ei. Ca să mă ajute, ca să zic, tora etnomuzicologie, mă ajuta. Și eu vă zic, tora ghini, asta mă să ai un mirachi, să bănezi, nu are băne, me ghini să o duți. Eu după feci pișmani ni cheamă, că nu feci etnomuzicologie. Și eu după 3 ani, Alexi ți-a cățai, că duchi că voi să dar, ațelții voi să dar și nu ațelții, după ea se pânea.
Că Mihai Mirache afli locul. Adra și filologie clasică, că te ajutară lucrurile este. Mă ajutare, că dapoi nu vas cățeam. Vățeam de la dreptul de la hurhita etnomuzicologie, nu vas ghevasem sanskrit și grecească antica. Că cu asta hurhi, latina, antica, grecească și sanskrit. Este mi îngrepsi la asta. Și dapoi vizui că voi tot limbile ți bânează și mi îngrepsi la limbi slave. Feci rusa, mi duci Moscova și tot bun era. Acă Alexim înheamă Chirolul, prindeți-țem că azi lucrezi tu dau locuri, lucrezi Beșli, Viena. Nu. La Academia de Știință? Nu? Lucrez, nu am... Și lucrezi și Iena. Nu am poziție, vă zic eu, membru la Academia. Membru la Academia de Științe? Nu e muncă, nu e job. Și la Universitatea de Iena, cum îndăsești catedra de limbi sud-slave. Exact, de pașiții. Prinde să-i aducem aminte părințile a tăi Pântusoni, au aș mulți ani îngrăpsi un textul trătini și am dat întrebai, diu ai mirachea asta să daima picali, îmi zicești că poate bună furnie că afentul este de soie din nafță, marinari. Așa zici. Așa zicești tora. Caftul daima născânte alihi, caftul exigi și psihologici, tora am altă, am așa este bună. Doli părinții tăi sunt fără dascali, data muri, au așa un an. Ți învița ei la Cilimeani? Ți învița? Ea li făcea, era la Dimotico, cum de la școală tinez, la tutti. Dascali. Și tatăl era cu chimie și cu fizică. Toți nu vreau eu, făcea el. Avea vreo legătură. Și apropo, psihologie cu nafțări, eu le zic că este de aceea că crescut cu caiac. Și stipsescu că toată legarea mea la limbi și la oameni este și ne cheamă în căftare de una eseuropie, echilibru, cum zicem, ca să am o zigă. Și după aia, de aceea că părinții mei era extrem de natură. Ei vă pimsiră tu siți tu fisi, nu? Pentru sonis. Bănața și tu stilul ăsta. Zici de căftam de toate lume locuri, părinții mei când îmi îndoia că eu vă zâneam 6 săptămâni, luau una hartă și mă trebuie eu tu bana este și tu lumea este n-are hori. Și n-are oameni și te că acolo, până acolo făceam 6 săptămâni și nu vedem văr. Asta era. Și așa ajung să eu tu multe locuri de Turchie, normal, Mexico, Finlanda, nu știu, tu Canada, tu Alaska și divizio estica nic și marisiră. Aveam un exichi. Eu sunt oameni, că și oamenii sunt mușați, nu? Au cultură, au idei, au limbi. Și că stai, dai mai un echilibru de asta legare tu munte, tu natură, ți marisește pântura multul. Și amananghi. Și la om, ca să aflu limbi și muzică. Tora, vreau să Mutrescu cheamă către aței care ne Mutrescu și să aduc aminte una hopă mult mușată. Când tu tine ne dusești de Moscopole până Șipsca, ți va zic că doar de geograf, mirachea ta si picali, picali de-ațea concretă, fizică. Mirachea asta de geografie, ți dea de părinții pentru Sony? Pe căliurile astea? Au doi ficiori, una era cu fisia cu biologie, fratele mai mare ca mine și ca cățăieli asta și făcea biologie. Și apoi vreau să întâlnesc altul ceva și a rămas geografia. Asta e cam așa ție. La alegări era de alihia, eu eram pitricutlu, eram omul care căfta la lume. Când tu caiac, ziceam, nu avem apă, după 3 săptămâni, iuvatul deșert, lipsește să aflăm apă și nu-ți bea apă de mare, de exemplu. Mine eram petrecut. Și ne zeam la hor, iuva, păduri, și zboram cu doneaua atora. Știam limba, nu știam, mine eram petrecut și mă resea esto. Mi-aflaie tu locul esto. Doar asta de limbi, apropiași din nic, fu prit căliurile astea care le feațit. Nu, ca este tora, ca să fie petrecut la vără, să zborește fără să știi, nu scoți vără doar, nu vezi asta. Nu vedeam. Și părinții mei zicea că tine nu și lasă mai, nu cățezi mai, trândăpsește cu franceză, aia nu lipsește să mai andar și spaniola. Le fecea și ție, ama nu-ți vedea multul cât eram mic. L avem mai multul ca muzică, maia mea zicea, zici și un cântec zicea și le ziceam fără să știu zborul. La muzică se vedea la limbi, Stipsescu cam amânat.
avut și praxa asta muzicală, învăța și pian și cu fluiara. Ții lichie erai? Pian eram mic, nu eram dații, nu aveam dații ani. Dar apoi mă mai mult dații, clarinii, fluierii. Nu am aer mult și chirolul și le lăsai. Prindeți dățem la cei care ne mutrescu că fost și dascal de joc. A avut și una, cum dusei și una pare de joc balcanic? Am multe. Ani de zile. Cât eram student, minim 1 oră de săptămână andrăm dahtări și alegăm și jocam, da. Prindeți dățeamă că fost și instructorul nostru de jocuri la Pilisterlu și fost și membru, tu parea noastră. Chirolul mușat, Lian și Năzeam și Singhișoara la concerte și la festivalul, dar la Proetnica. Și vreau mult și... Normal că ne cheamă hiți largul de Balcan, hiți larg de locuri de eu sunt armeni și să Alexei ne cheamă. Și Dugărței să Alexei, mă voi zic diaspora, ne diaspora, mai este... Mulți tu chiar anagheți bagă ună soi de nu zic balet, am zic figurții nu sunt tradiționale. De alicia. Da, și tu Albania și Dugărții are figura aceea care vrei să impresionezi, vrei să faci în dipoziții ca să vede lumea, ații, colo tumbi fații. Tradiționale ne cheamă apridunat, cu una filozofie dinapoi. Prinde să zburăm de profesorul Linau. Cu mare harau. Că erați tu excursie, tu gărție, el te băgă să da referate tra armâni. Fu una excursie tu gărție. Și el te pemsi să dari niscânti referate tra amenciu, tra seres, tra armâni de aua închisi pentru sonii teza de doctorat. Pot zic că tu n-au zis ținții când adrăm prota mare excursie cu Linau, Kai Linau, geograf din Germania. Nu pot zic că tu bana mea armâneam, iar aveam mare simasii ca alte grupuri. Iam tu Balcan, de bine avea ioții două mușat. Învățam paralel, vărgărește, tursește, grăsește, arbinosește. Deci nu puteam zic că avea focus. Mă resea mult picurarul, ca lucru. Când eram la munți, mă resea cașlu, mă resea munți, cam de daunii de metri, era mușat. Ca să zic că voi tora să-mi dar focus și doctorat, îți vedea de la una ziua, când eram egumenița cu Linau, după una excursie lungă. Tu geografie, tu Germanie, lipsea să ai puncte, și cum avem tot sistemul european cu ISTM-ul, lipsea să faci puncte și puteai să iei puncte cu o excursie lungă, ca de 3 excursii niți. Și de aceea Linau făcea o excursie de 4 săptămâni. Și aici te tine va fi un soi de local colaborator și vai în față adunări tu Vârgării, tu Turchie și andrăm un tur mare de Gumenița cu autobuzul din țării până tu Adrianopol, Edirne, Odrin și apoi dit Vârgării și tot turul la este o face o moderare, zburăm cu Saracaciani, cu Pomatcani și țin minte că aveam vrea de multe teme. De mine era fantastic când o dănăsim la Vico, și care este un canion mult mare. Drevenie fantastică și trecu un picurar. Și haraua mea, eram tu elementul ca să traduc studenții. 36 avem tu grup. Am Iria haraua, voi când eram aproape de Techirda, tu Turchie, și vizum nescânții Iuruci. Iuruci era oricum de Maia, da, era oameni, unul soi de Iuruci, coniar, turci, și lucra tabac, tutun. Și băga pe linia, pe teli, era mult estetic lucru. Și puteam cu ei să zboresc și tot și dure studenți, etc. Arăhtară lucruri, zic că himavație la canal, la National Geographic. Dar bitisită de turul estul Linau, dochi că cam multul am rachit armâni. Tora, de eu dochi asta, am mai zis el, la una rețină tu Egumenița, noi așteptăm Pamporea câte Ancona, și zicea, că nu-l faci doctorat? Și eu atunci nici nu știam ce este doctorat. Și aveam minte la master, la ce avea atunci, magister, zicea. Și nici nu știam, vă fac profesor de rusa, de bulgară, de geografie, eram așa, zigzag. Și zicea, mă, faci doctorat, apoi ai un proiect, apoi lucrezi la universitate, faci profesor. Și arăți, ăștia țăitora. Ama, după și faci. Prinde să spunem în cheamă teza de doctorat de Tnau Münster, care zburaște etnicitatea și răspândirea armânilor tu Europa de naia esta. Teza în și Tnau și pot să zic că am pon când nu este tu limba română.
Cât că vai ajuta mult armânii de oasa chicăsească cât diaforă, cât diversă este lumea armânească. Și asta e doar a ta tră noi, că în disfățești înheamă oclii să vedem că lumea armânească nu este maș cum o vedem de aua de România. Este multul mai mare și că locul în greacă multul tră identitatea armânească. Asta îmi se pare ideea excepțională că pentru Sonia armân în greacă n-ai mai multul locul iubănează. Nu atât constructul național, constructul țifu aoaș, nu știu câte sute de ani, ama legătura ațea cu locul iubănează. Ideea cum să vine după multe alegări, știu că imnaș chiro de 3 ani, vă răținții mei și pe ani, ți va zic că fuști locurile armânești să cum vahniți un armân, nu fu, până atunțea. Cum si astăsiră ideile astea tră îngricarea care o are locul tră identitatea armânească? Cum vine? Cu chirolul? Cu toate călurile astea? Cu chirolul și cu inspirația Linau, care zise de la Hurhită. Era interesant să vedem un doctorat cam sistematic. Ți-ți duchesc cu aței, că noi awații când ne-am aminciu, avem mai multul grățește. Tini, și vezi, tini știi armânește, grățește, tini lipsește, să exichisește acest lucru și poate că faci tu un doctorat care este legătură și în zisi, metodele geografice sunt acluții și ne cheamă noi, Tora Pistipsescu, că la cartea mea, ăsta este general, că noi avansăm, ne-am ninti și după cărțile noastre nu ne mai arăsescu, că ața era awaș dațiana, ața era ingăța întora de știu mai ghini, că ți-l ziceașiții. Este una, alihia de ți aflai atunțea. Ideea este că geografia ca disciplină, că geografia este cam mai mult direcțiile cantitative. Cafti lucruri care le zici reprezentativ. Vei să faci o afirmație care așa este, punct. Și de fiecare oară mă schină vără, vă schimbă tot așa. Ama noi când zburăm de identitate, taftotita, etnicitate, nu este așa. Este mult ușor cât vreo să ducim un om, să ne ducim pe noi. Și de aceea Pistipsescu la etnicitate, mai mare și mai să ducim zații 30 de oameni. Ama eu atunci, de tia că vin de la geografie, închisi ca să aflu un milie de oameni. Doar am vreți duchește, eu sunt armân, si migrația avea de eu vineră, de eu fuzire, eu sadarare hor și cătunuri și de este, este ghini. Ama ca să duchești identitatea lor, este zori. Nu poți. Tu unenili de hor, unenili de oameni, îți duchești. Adrașul Isapi, eu sunt tu armâni și... Aici o andraie și poți zice că tu chinezi când oameni. Ama ca fenomen, tot armâni bazat pe născânți oameni. Nu poți... Ufilisiși chestionare și mintea ta a fost să zburești cu oameni care nu sunt mintiți tu politică, că nu au tesi. Și cu ideea mult bună că un om care are tesi, mintea lui este înheamă alăxită și vruși sima aproape de armânul de aradă. Și doar care este, că poate și un politic și un om care are posesii, poate schimba om normal, poate bămbat. Eu căpta, un pic cu roania, un care îl faci, nu știu, ții, oamenii mai așa. De aradă, cum zici. Ne cheamă în părul rău de-apoi, că chiro de alte lucruri. Țin minte pe teta Peristere de la Brează, care tăliai zborul, după ce îmi zisi că îți ducheaște și era la școală și nu știi armânești, știi ația le întrebărsile. Aveam le BTC, tu trei să hăți și când o îmi zisi, tu așa, să zic un cântic, fuzi. Nu vrei să zic un permis? Zici, nu, am chiro. Dar poa, la anul. Mi duci la anul. Nu mai era. Și asta poate la mulți, de altă parte, feci și una îngleată tu cariera. Că mă făceam tot chiorou și alegam toată bana monă după permis, nu vă eram nici doctor, nici profesor, vă să alegam după permis. Și una oară după bana dau, 3, va una pofă și pitisești un lucru și după alați când vrei. Tu, teza asta pentru Sony, alăxiți-vă tu perspectiva asta legată de armâni.
Tora prindis lo aducem aminti Weigand, că fu german, Colegul meu. fu colegul al tău, dusi pila armâni și l-a adus aminti că și lui a pridusești greacă. După mulți ani, Daunili 1, cărțile lui înșiră unii 894 cenți, ți va zic că după 106 ani. Mai agonia decât pe Mucănești. Tu română vine m-a amânat. L-a adus aminti Weigand ca să spun cât zorii este trăun învițat, să-ți ducă tu locurile iubăneață armâni și si fitursească lenturile de șubei, că omul acel este agent, că ca știți agent are, ca știți are tu minte. Lucrurile astea sfeații cu Weigand, lucrurile astea sfeații și cu tine, fuși cât ursit tu gărție. Prinde, zicem, tu dau zboară și patimatele astea cu apriduțarea al Weigand, că editorul scoase cartea fără să te întreabă pentru Sony, fără să spună varianta țea finală și acolo tu varianta finală era un scântea lăxeri și tu textul la tău, era și un textul al Lazaru. Fu una experiență grea pentru Sony Trătini și a avut și o reacție mult joană, le băgași zorie la oamenii aței să bagă tu carte și una reacție a ta, eu să spun că nu hi simfun cu ațeații adra editorul și aveai niscântii critiți tră lucrurile ațele. Cum foi experiența ațea cu tipul seara al Weigand? Are problema tu, Barcan, că nu sunt o aesti lucruri, tu mână de intelectuali. Și nescânți autor, vin cât în afară că sunt mari profesori. Tu ești aminte de iertat lui Lazaru, ți muri recent, are 2 ani maxim. 2 ani. Și zice, toată lumea că este profesor și tu Sorbona, am mutrim, nu era vreo momentul când tu scrie, când îngrepești o carte, e serios, ai tendința asta. Eu tot le vedeam alte soi, le ignoram pe tot. Eu când vreau om nu e serios, ignor, că ți-l bați vreo citat. BTC-ul Goria. Atunci nu BTC, zici că voi standard, eu am una minduită, voi și dau nicheama una hăstuchi, cum ziceam, și lipsește să confrunt și naționalismul ce este, nu mai știu gărțitul, tot craturile este, am tu gărții la Armânia este cam avansat, cum zicem, și ca să vadă intelectualitatea de acolo, ți îngrăpsea unul, au și 130 de ani. Fenomenele sunt izilitora. Este craturile de Balcan sunt de un chiro, armânilor nu schiru, fenomenele sunt izili, de lihea. Weigand era încheamă pesimistul cu armânii și pentru Sony pitisită dieta de se va spitisească limba și nu va să cu fuștache Papa Hagi. Ama nu fu, n-a vrut dichi, alătusire. Dar nescânti locuri am vrut dichi, doar nescânti hor nu m-a Zborescu. Are nețtu aspropotam, 3-4 afliți Zborescu. El era și că zbura. Nețtu multe hor are faptul, nu maș la armâni, el a legat și la Mucănească, la Vârgări. Eu este mult utinisit. Și au atu România, avea 30 de horți, avea legată, eu și la tuti. Feci un catastrofi cum era Ciuchilor al Weigand, cum era Stoikov, Mladenov, Pântora. Izia, duțeară din apoi, asta la armâni. Scânti locuri, schirură de dip. Și pe Stipsescu, că mult ninte de el, să avea chirută și alte locuri, cum este Toarbania, Frașării și probabil cum este și Dugărția Centrală. Locurile eu sunt tutora NAF factor și tu este Carpenise, locuri din munte, ahi, zborăre, veloară, armânească, un soi de armânească. Cum experiența cum fu, zicești? Fu dură, fu de-ațea, problema nu era editorul, problema era comentatorul. Lazaru. Nu poți doar dețini de un om după 130 de ani să scoți una carte și îl faci pulberi. Asta era 30 diferențe, fără să zici la omul care vine cu inițiativă. Și erau lucruri grele. Pentru Sony, acolo ți zicea că Weigand era omul păltit de cratul român. Nu asta. Nu este de Alihia, cum a spus. Și era, ei tora un scholarship, un stipendiu de român, de părați europene, nu faci propaganda europeană. Este
Nu era plătit în România. E. Din contra, România mult îl critica când el tornă tu Lipska, Leipzig, Institutul de Limba Română, tu Institutul de Balcanologie. România avea mare reacție. E, și îngrepi și acolo, că și pușcariul cu Tuhursea și... E. Ți vreau să te întreb, pentru Sony, duchiși tensiunea asta, si smutrești una miletinică, cum sunt tu armânli, și lumea să te mutrească cu șubeie. Da, de una parte românli, de altă parte Gârția. Este posibil să neutru? Nu, și nu ia nanghe. Nu. Ne mușat schini cheamă neutru și alanțul stivor cheamă neutru, poți zici un zbur, o idee, ama 100% nu hivroare și nu ia nanghe. Da, și minitora, proda eram tu Gârții și da potul României. Am mai multe viomati, mai multe bănai tu Gârții, mai multe simpatii, am aua și acolo, zvede vahi. Am masli tu chești și lidzăți, nu e problema. E ghini schini cheamă neutru. Am și la cât pot. Și mine cât pot. Apofăsi, este un apofăsi, mas vrei, are o metodologie, are metode. Poți zici științific, asta și asta și asta, n-ai izghini să-l faci. Și mas faci, nu mă dă neutru. Are teoria asta care e ghinidit științele, zicem, exacte, că un observator alăxește fenomenul observat. Asta ghinidit fizică. Și sigur că este valabil și tu științele sociale. Cum duc știinii pentru Sony că știinii, acă vruși si neutru, alăxi și încheamă dinamica tu lumea armânească, ajutași lumea armânească. Sigur, și vruși să o ajuți, ama acă fuși neutru, obiectiv și cum este tu normal, un ambițat sibă cu mintea tinisită, să nu arădă, să nu... Ama cu toate astea influențași lumea armânească că o ajutași pentru Sony să ducească ea pe ea ișiși maghini. Îi cheamă paraxin că observatorul alăxește lumea care o mutrește? Normal. E normal. E normal. Era Nanghi și Pistipsescu că era mare harau și epitihii, că ne-asim de adun atunci tu Gârții și de apoi tu Arbinu și că de alihe se disclideau în cale. Pentru daunilii, Dumnezeu avea frică. Mine crescui magonia, tu 85 eram protoar tu vârgării, tu n-audzăți acățai, ninte din n-audzăți acățai să alag tu vlahuhor, tu pinu și ioțito, am aesto ca schibă Ehtru, după sinur, zic, era și după n-audzăți. Când tu taha zdisfețea, tu și tu Gârții, nu audzăți ca tu Balcan sunt tu mafios, ca să nu zic gifțel, sunt urât, sunt unul și de alantul. Și anapodă, și tu România, armaseră cu ideea că tu ani yinghiți, ne dedere în afară, vinere muagirli, sunt naționaliști. Alexir când te lucruri de atunci și zici, afli oameni fantastici, tu hor, poți să faci evrei, ieniți. Și vizui un andiras destul de mare atunci, până tu n-audzăți, până tu dau nili. Nu vrem, și tu Gârții, zice, vineră mocanghi, vineră românii care ne iau casitora, vor zghină casele și locurile înapoi. Era multe șubei, zice, suspiciuni, ca zicea, de dauli părți, mult mari. Și Mihărsescu, când asta potui cheamă, să ajut. Și prindis le zățemaților țină Motrescu că ne disfățești calea, voi să aduc aminte calea de Daunile 1, unde eram Gârții, de adun cu tine și cu Maria. Eram în pare, îmi bătea inima când o tricui sinurul, că cu tine mi dusești la locul a păpâinilor a mei, la Livăț și Fimisescu când o luăm teta Vanghea și cântam acolo pe sucăcli de la Livăț, ne aveam un dor de hoară. Nu are zboară să Hristusescu ți-a dragi tră noi, cât că ne disclisești calea către lumea a păpâinilor a noastră. Lumea din care ei fuziră, lumii care nica era tră noi azăptisită, încheamă interzisă, nu că nu puteam să ordinăm, sigur, ama nica era taburile tu minte. Și prindeți de că eram cu tine tu Daunile 1 și de-apoi tu Daunile 3 eram tu Republica Macedonia din Chiari și de-apoi tu Albinușie, tu Daunile 3 și de-apoi Daunile Ținții ne dusești vizum
eram Beșli de acolo Hurhim, vidzum toarele armânilor tu Beșli, tu Viena, și de apoi toarele armânilor tu Măgerie, tu Ungarie. Nu are zboară să Hristusim lucrurile astea care le-a dragi tră noi. Sigur, atura lumea urdină, e mult ulișor, niții nu agărșim că era zorii ninti să urdini. Anghisaș si așa ca o turlie de ghid tră armâni, e așa stihisi. Cum a hurhia asta? Cum a hurhi lucrurile astea? Cu ani, cu... Nici nu știi. Nu știu. Nu, mine nu se misesc cu tora. Bine, am ația, durerea, că la voi ați avea mare mirachi, ți era acolo multi și când înzățeani cu chira mea și voi și chirolul din Ninti. Evantia. Noar, tu Macedonia. Cu iertare, Evantia. Și vărnul era acolo, știi, Evantia, plâmsi când o dusei și acolo, plasa, știi? E mult emoționată, da. Știi că Alexei și încheamă programul, mai s-o dus plasa, era străpăpânlea ei. E paraxin încheamă că ne luăm multul chiro până să nu era tu Naudăț, nu era tu Daunii. Ei era Daunilii. Madalihia nu avea vârtă. Toate țările cările care fac, aproape tot îți duc în cafeana cu tora. Tora este banal. Era zori. Și de mine era zori. Apropo, și mine când eram protaclo, era cu voi, era zori. Că duceam și dorul la vostru. Am ști mine, eu mi-aveam mai luptată ca să-mi fac locurile astea cumva amealia, aveam oaspeți. Era una luptă, și știi, gărțește toate horile armenești. Voi, care nu erați vărul acolo, din un moment la landul, erați acasă, acolo ți-l știați pe toți și ziceți, frate. Și să dădeam și lecții. Era tot așa ne cheamă de mine. Că adusem aminte Pilisterul, vreau să te întreb lucrurile astea care sunt cântic și joc. Tu, cartea asta care e și tu Daunili 6 la Tritonic, ai un capitol mult umșat cântițli și jocurile dit Pindu. Și acolo a dat una analiză cu multă zigă, ți va zică împrumut. Și lucrurile nu sunt ahăt limpiți cum nu se par, nu e ahăt limpidi cum îți dusi un cântic de la armâni la greții, de la greți la armâni. Sunt cântiții care sunt cântate pe gărțeaști, cântate gărțeaști și armâneaști. A dat una analiză mult umșată și vaheaua asta și miracheațea a ta de prota, etnomuzicologie. Cum vezi diafuraua asta de abordare pentru sonii? Acolo tu gărții, lucrurile sunt maștiri, nu te aua cum te arisești, ziți, tu te-asti turbo, te-a hunisit și ama tinili vrei tuti, nu li judiți, nu bați una etichetă. Cum este cu lumea asta a cântătorilor armâni? Cum o vezi? Tora Marisescu tuti nu e așa ții. Am și mine vrerile mele și nu le zic daima, că muzica este și ceva, ți ai mult înăuntru. Și poate este ceva, ți ne leagă cu un loc. Că muzica Miduescu, ca și mâncarea, nu este la țel nația, tu care este la țel, cum zicem, la țea etnii și crat, am este la omul care cântă, la omul care îl măcă, care îl va. Asta este. Și este tu un loc. Și le iau unul de alantul. Tare se aștept ei. Și tora, n-încăcem de polifonia armenească, arbinoșească, gățească. N-încăcem de chiftazile sunt turțești, armenei, vârgărești. Sunt laței care îl consume. Și sunt la un loc. Muzica alexește. Când o fugim de pir, muzica alexește. Armenii de Albania au folclor, ți-au și frășăroții de gârții. Când ei cam la Nzeana, cât de la Cavaia, eu sunt țării de armâni, cât de la arbinoșească musulmană, alasă, cântă carbineșli.
când uneți cât de sud, cât de est, locul să lăxește. Și normal este că armânul care ghini tu, inghiți și tu, 40 tu, românii, aduți muzica și unul să lăxește. Mai sus la armâni, că vineră cu muzica a capela, vineră fără instrumente. Intră instrumentul din locul de țisuntul și lăxește tot. Muzica armânească nu era armonica, e acordeon. Nici gaida nu era. Armonica gaida este tu maghedonii, tu e pir. Mult obțin. Tu arbinu și are unul, două, sunt aproape de curceauții când gaida, ma ația cama originală era fluiera. Fluiera și a capela, boțile. Și când tora folclor armănescu ți este aprilunată și tot prea galea, cu boți multe, bați un armonica și bați un keyboard, normal că să lăxești și să îndară tu Dobrogeana, ili sărbească, ili țivleitini. Pentru Sony, în purmotul lui este un om iu, mai este. A și sfații că lumea să adară diafură și cânticul armănescu numai ta este unitar, este a răspândirea între care zbură și ahât mușatru teza ta de doctorat joacă un rol. Prin să spunem la oameni un lucru timirachi, ți l-a adras și de adun cu oamenii de la Muzeul a Huriatului Român. Speranța Rădulescu. Cu Speranța Rădulescu muri. Iertată, era una miare timirachi. Aua este una capodoperă. Cântarea asta polifonică de Andon Poci. Și pot zic că eram și o martor la prota sesiune de înregistrări de Daunii 3, că de-apoi a fost una în altă sesiune tu Daunii Ținții. Ți fu mult umșat la acea protă sesiune că era sinhinisea, emoția aceea de îndămusarea a noastră la Nica Parea care ghinea de București cu sinhinisea oamenilor de acolo care nu așteptară. Eram Tuhanea și în Gherghi, cum lu clima. Și tine a dat și înregistrările acolo, oamenii și măca și zbura și cum a fost tehnic de nu duchi că eram tunăhanii și mi-ndosul că nu fu lișor. Zduchește, am avut iartare microfon care îl bați tu în direcție, ma tot e problema de aceea că la polifonie când o cântă tot de duneau în vârliga, tot proații, bunelile. E savdu. Savdu, ma nu e problema. Speranța ți se mult gine, de parter vrem tora, nu li vrem dit studio. Da, poate normal, mi duc acasă și îl face mai ghini. Am emoția aceea îngrică mult, că interpretarea este. Ahurhim cu protlu cântec, eu cu Speranță nu eram sinfom, schimba protlu cântec, este că era de jale, era un miroloi și asta nu lipsește. Și aceea de Anton Poci scârtire, că ți-l băgași în intim, că aceea este ceva mult intim, nu-l vrem la capăt. Am zis că este capăt operă, este ca la noi, la Oaș, că vine cu dactării de ca o fantastic și arhaic românesc. Și zici, nu e reprezentativ, bagă ceva care vor și ei. Ei tu hoară, nu vreau restul cântec. Cântecul este scârtire, zice că nu o să o disești. Mai este de lihea bun, este mult arhaic, am ieși maș pe masă după un îmbeari. Când o duți și dăți unul nu faestă, nu cântașiții, la studiu nu ți iasi. Să duci și ne scântitora la făr și roți, au da este la care arucă boțe. Când altul, cloți tu formație, zici, nu le bagă aici, că bine zică că him agri, nu le bagă. Nu le avde tu studiu, am le avde acasă, le avde la restaurant. Și aua este un compromis. Are ne scânti de pe masă, ne scânti de la ei acasă, cam stil studiu, cum și dentora. Zic și alantă, tora, artea este la ei, este familia Pașu, Jarcali și toți acei. Nu sunt a noastre, este una hoară și sunt 100 de hor și mă să avem cheamă mamolchioro ca sidilul aistu, cu puclet, cu tot și cartea, putem să îndrăm sute de aceea că aici tradiția are ca să hoară aproape. Adrăm în cheamă mă abete înainte de filmul ăsta și înțesești că adrași multe înregistrări cu oamenii care intrară tu filichie, acolo tu arbinoșie. Și voi să aduc aminte că acolo tu în înregistrare era tatăl Bașu care avea dat 16 de ani de ahapsi și cânta cu Hiliu. Dionis. Zăni cheamă de arhiva asta, de înregistrările astea cu armănii tu filichie, tu ahapsi, de arbinoșie. Adică că e latini. Eu am vreo 30 cam de ani și de la doctorat alac și de atunci când îmi zise peristera inu ca să cântu și mi turnai și unul aflai,
Ca să nu mă apățesc cu acest lucru, apofăsi și ala cu recorderi și cu camere și fac acest lucru. Și când înveți unul că ginul la Harvard să dăm un premiu, Emilia una moașă de Anton Poci, vrei mai mult moașă. V-ați duc acolo. Asta este și de aceea avem mare multi și cu echipa de la Iena și cu acei de la Academie de Viena și cu chira mea și cu câți putem mai multul. Numai și la armânească, mă și la alte limbi de Balcan avem nescânte nili de sihăți adunate, cam de 100 de terabyte arhiva, care este atât mare că nu pot să-l țin maș la Iena, ele maș la Viena și împărțesc cu, că maș backup-urile cu Stusescu vă rețin simili de european, așa că avem multi care putem să scotem. Și aceste de filachii care ziți, este un exemplu la Cloții cu Dionis Bașu, avem Pistipsescu, a intrat cu echipa care zice și prota cu Spiro Poci de Eurocaster, poate și vreo 30-40 de biografii de bană, când în luare comuniștele, când ne băgăm tot filăchii, țipățăm toate metodele este chinezești cu apa pe cap, cu băgare când e nani cu chirlis, ne cântă și ne băga mâncare, tu guvăr de chețăr. Toate aceste istorii. Pântora și anul trecut eram Vlora să aflați ediționii oameni. Vă ascultare, scuze cu iertare, nu avem când. Ahtar CD, putem să intrăm chiar mâine de filăchii, chiar mâine de Paște, de anul nou, avem material. Ți vă zic că chistarea asta, uai, am aprins și bă oameni care se lucrează, trasibă scoase tupadi. Născânte sute de frânze avem. Intrăm în transcrier și Marilena Andra și una doctoranda de-a mea Andra și Spiro Poci și Andreea Pascaru. Sunt oameni care intrare la este transcrier. Poate schipă și 400 de frânze care le avem etimi. Că zburând tra asta, prinde să aducem aminti proiectul ăsta trău Vlah, filisici numai de armânilor, mai este un acronim. Vanishing Languages, limbi care chiar. Asta este una altă arhivă mare care și proiectul a hurhit domnului Șaspre. Este o comisie, nu e una comisie. Știi cum îndusește proiectul ăsta la Academia de Beșlei, de Viena. De Beșlei. Așa. Bună, neață Ghini, acolo avem și mongoliști, avem și are toate turlile de 40 de limbi avem, care chiar colegi, și că nu poți mi-a luptă maș termânească. Asta fună și caie să filisești acronimul ăsta ca să da numai de armân? Nu este numai de armân. E una joc. Este un apropo, este una giocare prota, că eu multul vlahofil, cum zicem. Este și zborul Vlah, care, ca să cităm pe oaspeta iertată Zoe Papazisi Papadeodoru, Vlah este unul de cam neduchiti și mult interpretate termenii din lume. Că Vlah cam de dauni de an, că o aflăm deja ca Volche, tu de Belogalicul lui Cezar, aflăm ca toponim tu Elveția, Valaz, este și la Ana Comnena. Nu te istorie cum zborul ăsta Velș intră de-apoi ca Valh, tu limbile slave și îți dă din limbile slave tu greaca Vlahos, adică toată calea asta este nici un apropo cum schiare și termenul și etnonimele. Că Vlahos de-apoi are insule cum este Cipru și Naxos, acolo este un joc, una giocare. E cum este Saracacean, Carcaceanu, ți nu zburăți cu armânești, tu gărții tu sunt tu Vlahi. Vlah are multe noimi. Că tot deșlisi moabeta asta, prinde în cheamă să zburăm între ambiguitatea asta zborului Vlah, tu gărții. Pe de una parte este lugursit ca una peză, ca una prozvulusere, între un om nepolitipsit. Sigura, tu legătură cu zănatea, de ațea legată de oi, ama sigura armânii tu gărții de-adiră și una lumache care de mult să prați trăgărție și un paradox, una apurie pentru Sonie că armânii sunt motriți acolo și ca evergheți, ca la sodeți și ca picurari. Tora. Asta este diafora mare, ca picurari sunt ca popor, ca grupa mare, ca armâni, ca vlahi, ca evergheți, ca nume, ca familie. Nu vă zic că Tora este nouă, este vlahi, evergheți, cum zicem tu gărții. Ninte era, da, normal, familia Dumba, Sina, una alta, Mocioni și nu știu, și acum, tu românii, ama nu zicea vără, aței sunt vlahi. Asta era familie,
de Elin, Vlahofon, mas vrei, am ațea zică că sunt Vlahia Vergheț, este Tora precunoscut. Nindi Vlahos era maș. Huriat. Și Pistipsescu care legătură, nu maș ațea cu zățtinii că Vlahos este și picurar. Asta este unul, cum e și tu Arbinușii. Noi armân, pe Arbinușii este, zicem cioban. Cioban. Este numai de armâni, standard albaneză, nu este local. Mas zicem, dicționarul are cioban. Este de acloție, că profesia zinatea sfații etnonim. Am este și altul, este și limba. Voi spui Stipsescu că doar nu zic că tu ți zborezi cu dialectele din nord, tu gârții, sunt de alte etnii. Am Stipsescu că una mare motivație că ți avem atât mare diaforau gârția din Ghios și din Micrasia și gârția din nord, este de atia că mulți zboritori de limba greacă din nord vin de alte etnii, vin de altul Iuva. Sunt mulți. Este ceva comun, se aflăm tu Arbinușii de sud, tu greacă de nord și tu vârgării și tu sârbii, până și tu latina armânească, reduți vocalele. E devine I, O devine U. Și tu te-ai este Alexir, sunt tu în zona largul de Constantinopol, largul de gărțismul de limba grățească tradițională de Atena, de Nafpliu, de Asia Nică. Și pe Stipsescu că Constantinopol nu avea chirută la otoman, la turți. V-ați dădea altă energie la limba grățească din nord. Și multe fenomene care le aflăm la grățească din nord sunt doar, zicem, de tracă, de ilier, de latină, nu știm. Ama sunt acolo, eu sunt și sunt comune tu limbile este, sunt de locurile este. Tu toate limbile ți să zburesc cu, ți le avem tu Macedonii, de exemplu, tu vest. Aflăm înscânti fenomene comune. Că aduci aminte cartea asta țin și la Tritonic tu Dauni Lișasi. Voi aduc aminte în scânti expresii ți li Lugursescu antologice zăsi de tine și prindeți, zicem, ațeatră armâni, una minoritate care poartă ca una majoritate. Este una expresie excepțională care o aflași. Sigur, tună turlie de a joc cu Irina Nicolau, care zicea că armânii sunt cameleonii a Balcanilor. Am tine aflași zboarele astea care a spun multul ghinii, ațea că armânii nu sunt tu câvgă cu cratul iubănează. Nu sunt tu câvgă. Mamultul ei poartă ca majoritatea din cratul acel. Pistipsescu că contributul la estul a tău este mult important, cât zic că este mult realist. Așa este. Da, și nu eu simt când se zic că armânii nu au craturi la au mai multe. Au mai multe craturi. Andrare și Gărția. Nu Mașgheia, Andrare și Arbinușia, ca mare aruptător. Protă, era ideea să scape de musulmani, să scape de turți, de otomani. Și că era. Și Nădea ca mare, era patriarhia, era cu limba grățească se scrie, avea multe avantaje, normal că de duți câte acluții. Prindeți zățem că tine ajutași multul, au afună una minare, au și înghițani cu precunoșterea asta ca minoritate tu România și mulți de armâni de-au ciudusea că armânii de Gârție n-au ideea asta de minoritate. Păi nu au, că ei nu slugursesc cu minoritatea acolo. Tu Gârție nu s-a lexit de la Lozan, unii n-au să dătau springeți, springeți. Este 100 de ani de atunci. Mileti, adică este acea viderea turțească, mas vrei anapoda. Noi și alanță, musulmani și creștini, mas hi cerchez, hi turc, mas hi român, hi grec. Este ortodoxismul romios. Care este scostul Migdanie. Este Roma neftera care este acolo, nu și hi una creștin, față de musulmani. Adrași analiza asta între armânii de Gârție, minoritatei greți vlahofoni, și tu sonii zici că diu sibă greți vlahofoni, pentru sonii ajung sim la vlahi care sunt grecofoni. Ți va zic că a zburește și cu multul curai, prindeți de țema asta, a cei care te cătugursesc că taha a dat jocurile a gărțilei, omul ăsta a avut curai zică, a scăpat folclorul, a gărșit limba. Tinii cu tugursi și oamenii de acolo că limba este apusă. A avut și curaiul ăsta, a că înheamă fu ca sertă
Dacă noi nu dățeam alicia care vă ridică politicanți, și aua este anapotă. Lăsară folclorul și lăsară limba. Adică aua șțit. Tu găsi problema este că limba este daima legată cu propaganda, nu îngrăpsim, litere latine, propaganda românească și tot este care a rămas de pe chirolul de activitățile românești, care au avut 100 de școli și biserici în zona de Balcan de Sud. Aici a rămas ceva mult cu mare pică. Intră tumultul oamenilor. Și după și Grăția s-a ruptă până să aibă toți măgerile de Asia Nică. Avea mare zori în nordul. Toată partea asta ne-am Macedonie în sensul geografic a Cloții. Era elementul grățescu era absent. În Vârdiga de Săruna, tu vestul, tu nord era slavă, tu ost, în Vârdiga era hor de limba slavă. Nuntru era sefarda, era turci, era evrei, era mult uzori față un grățism puternic a Cloții și vine salvarea, să zicem, cu greții de Asia Nică, tu dau te dau spre Ingheți. Cu asta a avut și un argument, cum a avut România cu Dobrogea de apocă, băgare elementul latin și salvarea României a Cloții. Una parte de Dobrogea. Fimisescu, anda eram tu daunili unu acolo, nesim veria și era un spectacol și atunci ai vizum ponzel și achi că sim în heamă și fenomenul ăsta cu prosvizli, tini n-a ajutat și multul să aducim în heamă normalitatea asta care o aduți minarea a oamenilor. Că adusim aminte lucrurile importante care le adrași, prindeți-ți un care nu are legătură directă cu armânlii, ați-a legat de megleniți. Megleniții ați de nânti, care s-adrară musulmani și de-apoi vziră tu Turchie. Tine aflași de adun cu Asterios cu Cudis și adrași un lucru Timirache cu Xită Setle este. Era mușat, tu băna. Întrebarea este care fu hirlu care te dusi la Siafli? Aduchi, nu știu, poate nu fi Misescu Ghini, știu că a avut și niscânti mărtirii de la niscânță picurari care ziseră că îi știu pe ații. Oamenii ații era tu Turchia, mai era tu Turchia asta europeană. Să-i zițem. Cum a câțași hirlu să-i afli? Era iară, vrea din natura, că locul Meglen de Ghios, e cum zice Weigand bulgaro Meglen, și Meglen de Ghios, cum zice Weigand vlaho Meglen, este una zonă de is. Ai muntele Zena, vezi că ai Maccelan, pe altă parte Paico, ai un loc așa. Caragiova, nu? Caragiova pe turcește este. Caragiova de Iucară și Taul Caragiova. Și acolo în Zeana ai munți, e mușuteață naturală și ai toate etniile. În Zeana Dipculi văd Horata, Mazvrei, ai armâni, rămușteani și ardeliați și în Vârliga apoi sunt hor megleniți, de care de una parte sunt un heam armânipsiți, cum e carpi, Țărnareca, alte parte sunt un heam câtă macedonski, dopia, vârgărească, și dapoi ai în strat slav, creștin, dapoi ai în strat slav mahomedan și dapoi sunt un horde de muagiri, eu și acloții era înainte slavofoni musulmani. Acolo, alegai tu multi hori și la horde ți numai era. Tria ela Talescovo, Tușin, ai tu hori. Era hori în Vărliga din Nânti, Notia, eu îmi zisere că aua și zure musulmani. Și zici, hai să-i aflăm. Nu are, vă zneți fuștani, acolo are un giftu, eventual ațel știe. Că aței giftul din Nânti, ca să nu fugă de țea că sunt creștini. Așa că ță. Ne asim fuștani, și aflăm în familie de gift, de romi. Și îmi zisere că știm, vă să întreg pe familia Lemonizi, că protlu Pont, ți vine de Pontus, atunci, de Cafcaz, afla o familie de gift și zice că voi fugiți, că voi și dem tu casa voastră. Și cu achter moabeța, n-am ăsta de Tușin, Fuștani și Nânti, aflăm care familia de Ponză aflară ți populație tu Nânti. Meglenițli tucani avea fugită toți, avea rămas în scânzi gifte care zicea că him creștini sau nu him țiva, oricum nu him musulman ca să ne dați în afară. Ama când o vine muagirli și giftele lipsea să fugă. Giftele ței știa vlăhești și macedonski. Și tot răbânează în ghios, fustanii. Și cu aesti aflăm unul care ne zicea că una oară și un chiro vine o scrisoare
de Șarchioi. Ți scrisoare. Una scrisoare că noi fugim de alții și vă căftăm. Că atunci nu avea WhatsApp și YouTube și dahtări ca să ne aflăm. Una scrisoare, Awash Ghingețan. Și hai să aflăm scrisoarea asta. Nu știm, dar știm că era ștamp, avea sfrăirea ștamp de Șarchioi. Și așa neasem Șarchioi. Și cu COVID zice că eu voi zi știni și eu zic voi zi știni că tine și cu familie, tine și cu limbi, tine nu știu ce, avem interese care unde lantul completa. Și aflăm pomacii, de Târstănic, Firiopetra, tu zona aceea. Dip lângă Fușteni este una horă, tora vă ziceam de pomaci. Ei zicea atunci Citac, clar, Citac. Și ei fugiră lângă Șarchioi, aflăm pe ei și zură de cafene și zice, Șoprai, Arno, limba aceea. Și voi acolo la Caragiova mai avea și alți oameni. Avea născânțe care nu dățea Șoprai, avea născânțe care dățea țifați. Nescolăperul, dățea. Acolo vrem află. Ne dăți la Iucară Calamiș, la Calamiții era, hora gărțească, gărțească, de-aia în afară pe grețul dau spre și băgare Meglenițli. Alte hori acolo, Ghesușchioi, Calibra, Hoșchioi, toate horile astea, le băgare, că ține familie și nu șede lumea de adun. Sunt tot despărțite ca să nu aibă prea multe legătură un calantul. Fumaxus? Fumaxus, nici nu avea hor mari, ca să zici, nândi era mare, ninte avea 3.000 de oameni. Nu avea vreo hoară ca zice. Acolo tu xităxera este spun și cum fu islamizarea tu eta 18 vahi și cum fu fugarea țea tu eta hinghiți după protul polimondial. Un lucru mult bun ți la Adraș. Vreau să zburăm în heamă un lucru mult umșați la Adraș tu daunili 13 Viena. Atunci am dat să înclidea 200 de ani de când a fost adrată gramaticală Boiagi. Inițiativa fuata, tini Adraș lucrurile astea, vineri să adunare oamenii acolo. Cum a avut și tu? Era și el Chiramansus, de ce mai este. Și a ta, Marilena, adică era și tu aer. Bun. Era Boiagia, era inițiativa lui Boiagia. Al Boiagia. Care vine să deșteptă tu noi. Era 200 de ani, dar și gramatica. Și se adrămână andamuse acolo Beșli, Viena. Ajutași multul prin zățem atunci că vine și Temelilu, Constantin, vine și cântă acolo. Și prin zic că asta e una doar a ta și adun armânlii. Constantin pentru Sonii, până atunci, când nu era tu lumea armânească și de atunci să-și ță câtă lumea armânească și ți-a adră fu Timirache. Problema este și că mulți mândresc că adarăm propaganda. Adară propaganda, ții voi cu ei. Dar poți vede că sunt oameni de Mirachi care mândresc cu catini și ca mini și zic că să dăm pare, asta va să spun. Propaganda e altă, propaganda e pe nivel național. Omul care șede și îți duchește unul la altul, nu adară poate propaganda. Normal, iți om îți duc, duchește că zborăm ca oameni. Și e și mult ughinea, ți-atoră cu iertare că ți-a zborăm, mai e și mult ughinea adunarea, cu tot că și acloți, iară că de gramatele și ți-a născând scrisor nu neam și îmbogăsire și ambasadă gărțească, că lipsește nu neam, că e propaganda. Am tot oamenii vinea, lipsescu de pe bază de gramatia este, poate că vinea mai mulți oameni, nu știu. Că este și interesant că ți-atoră este vără contra și pitreați în scrisor de gărții ca să nu neam, hai să neam să vedem. Am mai și mușat și este un altă hăbare, mesaj, cum zicem, că poți să îngrăpsește. E limba, nu? Și ca să schimbă latina, normal este de-are ziceți că nu poți să îngrăpsești armânească, că latina se îngrăpsea, este de latina, cum să nu îngrăpsești? Era născând de sute de ani, nu îngrăpsea Duneaua, e alta. Asta și la Mocan. Mocan e că se îngrăpsiră, 170 de ani ninte sturnare la latinul vlahesc și latinescu. Îngrăpsea latina, sute de ani nu îngrăpsea. Am zis, nu pot zice că grățească se îngrăpsea de daimă. Și bizantina era alt alfabet și au și 100 de ani tot. Cam mulți nu îngrăpsea aici. Voi să aduc aminte cum te cunoscui eu. Era Naudzățânau, era la congresul de Freiburg, ațel de Sony. Acolo ne vidzum. Acolo ne vidzum protamare. Nu aveam ochii tine acolo. Adraș una cuvânt, dar acolo arhitectură armânească.
Și Fimisescu că ghivăsii tu zborul a nostru un textul a tău. Fimisești textul acel? Ațea de arhitectură. Nu, ațea fu venda cu arhitectura armenească. Și o adraini cheamă din Daucasi, Siracul. Și a spuneai, și erau și caduri. Tipurile de bănare, Ama, vreau să te întreb în cheamă și legătura cu Vasil Barbaș cu zborul la nostru. Că știu că Pitricușa acolo un permis. Era tu 93. 92 și tu zbor la nostru. Ația era alta. Acolo Finisești să contextul? Țin minte, cum nu? Era Ilia Pispa, care zicea că zicea un permis cu iertata lui sora atunci, Despina. Știa multe permise, dar eu nu aveam parazi, nu aveam casetofon, țiva nu armasi. Am armasi una carte îndrepțită de mână, de mine. Și zicea, el va să zic un permis și el căfta să zic că cam apragalea ca să îngrepsescu. Tu n-au zis doi, nu aveam ghinghiți 11 de ani. Și nu știam armânească. Știam Buenos Dias și tu cheam că Bueno, bine și Dia, Zua, le făceam legătura. Și când dacă să ies, zic că una oară și închero, tu cheam, eu lipsește schimba una, eu după ani de zile m-am mânat aflai cartea aceea și mi ciuduseam când știam armânește și îngrepseam. Că Ilia Protali zicea Ghini, am făcea și asociații corecte, că era de latină, una oară, și tot știam eu ție este și. Am îngrepseam și. Și mi ciudusi mult. Nu aveam văzut atunci armânească, nici românească. Am îngrepseam S-H-I. S-H-I. Ciudii. Natural. Da, nu știam românește, îți bag coada de lup. Nu știam nici S-H. Am îngrepseam automat S-H, că era din engleză. Paraxen, nu? Un chiro știam de grățească. Țin minte că îngrepseam chero, nu chiro, că chiro în părul alatus. Da? Un oare și un chero îngrepsi eu, era un pic rar. Și de-apoi căța cu acel permis care s-a de mult tu la huhor de smolca cu omul care va să învețe limba. Și ginul în părtică și eu scuchi și de-apoi omul ducheaște toate limbi. Și ducheaște și au un dialog cu mulierea și este mi cheamă tora va să adrăm una duchi măseare, vreau să băgăm soacră ta în cheamă tu moabete. Pirmiflo ăsta cu colaborarea al Todorlu cu zborul nostru, cu pirmiflo acela de la sora la Lilia, de la Despina, care îl pitricu la revistă. Și mi-a ca una fama și că a dus himi și pirmiflo acel. Și vreau să întreb soacră ta, tata Zoe, Bara, amintată Farmachi, care fu experiența ei cu numirile ăsta dit revista zborul nostru? Să ne dăți în dau zboară cum lu mutriș? Revistele este, le vedeam la un cusurin de-a meu, care le avea adunat toate numerele. Și până când răsfoiam și revistă, mutrii pe copertă și era un cadru cu mai mulți armâni, un andamusi care era acolo, Freiburg, și vizui un tiner care mi-a zis multul și fata mea atunci era și era ilichia lui și zice, ți-vcior mușatua estu, când mi se pare că suidisește cu fata mea ca să luam tineri. Și de-apoi, peste 2 ani, fata mea n-a dus acasă un ufcior care era idiul. Nu l-a spus până tora țimindu-i eu atunci, am după să luară, îi spus a fetei să știi că eu îl vizui mă înaintea tatăl și așa ne intră tu mirachie. Haristo mult tip pirmiflo ăsta care faci mult tra filmul la nostru și vreau să te întreb tora și cum îl vezi zinerile? Zinerile îl văd ca fciorul meu. De prota oară și eu și cu chirul dumneatul, când îl vizum, nu-l bundisim ca xen. Îl uritisim ca fciora nostru, ca om din snafea noastră. Him mult apropiați de el, este un fcior mult bun, nu că este ziner la meu, mai este un fcior vrut de tot armâna mea noastră.
faci multul ghini te armânami, poate te-ți esti multul vrut. Haristo multu, prindeți lu aducem aminti și fciorul tău și nipoata, Bianca, care și multul chiro la ei și prindeți de legătura multul streasa, n-amista de nipoata ta și de Todorlu și de Maria. Chim în fumeale și vă spun, nu îl duchim că este xen, noi îl duchim armândea nostru. Păi nu este xen, este armândea nostru. Haristote ta Zoia că apropiași pentru zonii, știu că a avut și încheamă indirisia și nu știu, tora este zori că feata dusi acolo, Beșli, Viena? Nu infuzorii aici, că n-avem cafezu, ne vedem de multe ori, nu o ducim că este largul. Haristo multu că fuși simfună pântul Sorin sintră tu filmul la nostru. Intră tu moabete Maria, cu chiral Todorlu, și voi să ducem moabetea tamam diu alăsă teta Zoe. Ți vă zic că cu articolul ațălții al încitul zborul la nostru, cu permiflu a spus de tede după permiflu zis de Despina, sora la Lilia, și vreau să te întreb reacția ta, Maria. Care a fost reacția ta la ți mamă ta? Eu nu avui tare reacție bună cum a avut mama, eu avui altă soie de reacție. Toațel chiro era milugurseam, eu n-ai mani ca tu alumta este te armâname, te limba armânească și toată minarea ți-o adram. Lucram la radio și am da vizui cadrul și vizui și numai fciorului ațel, ți băgă un permis pe armâneaște, luat de tunăhoară de gărții, si păru ațel ficiorului era tu ilichia mea, nihea manic de mine și zici, tora de in și ea este, tu si păru că ți niuloninte, când ei, eu hiu manieca oații, du și știne tora și te bați din intea mea. Și mi duchea și când vine văr pe un loc ți era meu, ți caf ți tenea o atora și te faci că ta știi și armânește. Era mult cârtită foi. De-ali. Zile psei. Vreau să te întreb, Maria, știu că și fetele armânii nu para zburăsc cu lucrurile astea, ama în cheama și să spunem cum l-o cunoscuși tot de cum l-o vizuși protavară? Este o istorie mult mușată. Era tu 98 anul și vrui to acel an să andam se armăilor, tu gărții, andam atom vlahon și noi eram dusă niciunoară acolo. Și zici, haide, este în voi să mi duc. Și mi duci când mi duci la lucru la radio, eram fugită în 2 zile tu gărții, aflai soia de partea limanii. Și după când mi duci și mi turnai la radio, le zici oaspeților de la radio, este în voi să mi duc eu la andamul fără de altă. Și doar acum să ducem, tu 98 anului era mult greu să ajungi acolo, avea înainte diviză și zburâi atunci cu oaspețile de Veria, cu Tag Galăiți, cu iertat lui Iorcu Maneca și pălcârsii să ne-a dar una climare, să îmi petrea cu una climare, ta să poți să scot viză, ta să poți să mi duc tu gărție. Și ei unul și unul se îndreapă, se răspitrea ca aclimarea și așteptam eu, așteptam una aclimare la andamul se este de gărție. Și unul ar vine este de la directorul, de atunci de la radio, de nu aveam case un birou, tu ți lipsea. Și ația ne zise, Ina, că zise, vine-ți voi, a este prindeți, ți aclimarea ți-o aștepți. Când am dus acolo, vizui ca de lihea aclimarea, era ca de lihea de noi de secția armânească de la Radio România Internațional, ama nu era de gărție. Și mutrii la telefonul de Ghinea, de pe fax avea venit, telefonul era de Germanie. Și mi-ndui că n-a ca ceva de la Vasil Barba u Petre cu aclimarea. Și mutrii telefonul nu era la Vasil, doar mi ciudusini cheamă. Det câftăm, mutrim și aclimarea era petrecută de un ficior de Germanie, de cal.
Și atunci ne dușo minte că ți lușteam care este, gine lușteau de la Irina Paris, îmi pare luștea Mariana, Barba atunci, Caragicu, Coandă, ea luștea și si de gine torau, luăm ațea și ațea o băgăm te viză și așa ajung și tu gărție cu aclimarea petrecută de el. Și după ne aflăm Velestin, acela an sfeațea andamusea Velestin, și acolo îl vizui, ne cunoscum. Ne aflăm Tahina, să-i zic Haristote aclimarea ținiu feții. El îi zise Tahina, îi zise Calispera, atunci mindui eu... Tahina la 8 îi zici bună seara. Era și emoții. Singhiri. Și atunci eu mindui corbol zici va să zborască gărțeaște ama nu și are hăbare. Și... Gine, mă pântu Sonia și ne cunoscum. De-apoi vine toanghe două unili, îmi pare, nu? Vine tu Românie și... Asta vreau să aduc aminte. Fu cursul acel de la Universitatea de București, de una stămână. Și atunci, una stămână, ca fizu, ne adunam cu tine. Și atunci hineai și la Pilisterlu și Fimisescu că avem un spectacol tu chirolul acel. Și Todor Lufurt mult cârtit că cântăm acel Rufeli, care este un cântec mult agru, așa mai de polim. Și prinde să spunem că el nu l-a Arisescu. Nu le are hare. Care cântec ăsta? Rufei Căzură Nil Dior și fuși cârtit că l-a cântăm. Maria era tu Pilisterul atunci și tine fuși cârtit că îl cântăm. Bun, aveai dichi că era un cântec bagru. Și tine nu-li vrei. Poate eram cărtit că nu știam cântecul. Poate și este. Eram ahăt patrifist, eram. Vă aduc amintiți-vă personal trămini, atunci când vine Todorlu, de-apoi mini feci numta și igri al Todorlu la numtă, nu mi-așteptam și vine la numtă și erați dole la numtă de adun. Maria, nu știu, fu complicată istoria asta ta cu Todorlu? E fu naturală? Apoi a devine. Ți poți dă. Tora ți vrei tu, ți să le descărci. Nu, m-aș înșeamă. Fu natural. Natural, e. Prindeți-ți că adrat ni scântii lucri de aduntră lumea armânească și voi să zborești în cheamă tră cartea țatră Graiul Armânescu de Turia, cum lucrat de adun. Vă întreb și Todorul Lama, voi să întreb tine, proba. Maestru era cu Graiul de Turia, era cu Sobolev lucrat de adun. Era un proiectul ți era comandusit de Andrei Sobolev și de Schaller, de fapt. Și Andrei era după Schaller acolo. Era un proiectul de slavistică de la Universitatea de Slavistică. Era Universitatea de Sankt Petersburg, de adun cu Universitatea de Slavistică din Marburg. Și era un atlas lingvistic al limbilor balcanice. Și tot este atlas lingvistic al limbilor balcanice, o aveam băgată și limba armânească. Și ca să aflăm un loc de limba armânească, luăm Hoara Turia Crania, de Gărție. Și acolo ahurhim lucrurile astea, ne asim în hoară și zum vreo 3 stămâni, poate și cam 1 oară și zum 3 stămâni de 1 oară. Și după aia avem dus și alte ori, avem chestionare adrate dininte, ți le ufiliseaște la alte limbi. Avem un mare chestionar de zboarele de picurare de oi. Puieile de la oi, cum zățațea oaia la oaie, ma să aibă un ochiul lai, ma să aibă un ureacle mai mică, un ureacle mai mare, coarne mai mieți, mai mari și tot așa. Și ne aduc aminte că aveam aflat un picurar, sterviu numai, sterviu pitrachi. Și era, el ghinea dai maserele după ce bicțea locul la oi. Ghinea în aflam și ne făceam novete și ne spunea pe arabă toate este întrebări. Lucrăm 2 zile, avem născânte sute de întrebări de oi și după 2-3 zile de lucru, fără ca de lica multe sihăți din înregistrări, el la ei întrebarea apândesea una și una, ca tu feche era, când ți-ai zborul, ți turna zborul una și una. Și tu vitesită zici, are Dumnezeu, l-o scăpăm lucrurile și de ți-ai gâria crania, a scăpai lucrurile, îl bitesi.
Și stai eu muito clipată și zice, cum doar un becăsip? Ei, un becăsip, zice, și nu sunt toți, e mare și având de alte, zice, cum becăsip, mă, cât o voineață. Și aici nu-i ciudul să zice, cât alte are, că eu nu situația cu mintea, cât poate să mai chibă în limba mea botru. De-am cartea e și pe limba rusă, este este care molobui, mult mare, n-aveam aici găsită cartea să iasă pe limba germană și mă îndoiam că este mult mai bine, că ți era te armâneaște și un romanist mă avea și pe germană că rusește, am gândit pentru să ne ieși pe limba rusă. Mă îndoiesc că este gine îngrăsită, nu pot să știu. Tu ți petrecu, eu fu trecut pe rusește. rusește. Mă îndoiesc că e gine să năzâți și ți minduiești să tine tră cartea asta cu Turia, Maria va oținem tu mă obeti, ama minduiesc că fații tora să ziți îmi dau zboară tră cartea. Și gine. Tora rusă, germană, dau li limbi, nu sunt multul de... Nu ordina cât multul. Turia, va pe grățește. Asta carte lipsa de ani de zile să scutăm pe grățește. Că nica sunt o acloți născânțe care zic că e propaganda, nu îngrăpsim, armânește, nu se poate, și ceva. Și când venim tora cu una carte care este toată gramatichia, care arată acloții și dicționar, zboare și multe. Era multă genie, schimbat o grăție ca să vede. Că este una singura carte ți este de lui Mușa, ți este tiria mentalitate. Nu se îngrăpsește, nu e limba, știu, este plină de complex. Și de aceea era ghinia asta. Rusească mine nu mă cretește atât mult de aceea că limba noastră cu colegul era pe rusește, tine erai fresh, tu germanii, nu știa cât ghinii germanește ca tora și era limba de compromis. Și tu Rusia are mulți super serioși care îngrăpsesc cu ăștia armânească, are atât, 3-4 din ai mai buni vlahulor, sunt de Rusia, are oamenii ce îngrăpsesc cu armânească. Și bun este că avem texte, asta este. Noi când vrem să intrăm în limba mai avută, avem ananghi de texte. Iți limba, ți zburăm tora, mucănească, vărgănească, răsească, toate limbile este trecură de un proces de standardizare. Și este să dar și pe baza de regionalism de cărți. Iți limba zburăm, are cum e cartea asta Turia, nu e una, are sute și mii de cărți care sunt tot în limba îngrăpsite, ca să le iei de acolo regionalismului și să faci una varietate standardizată. Și asta lipsa să facă tu mai multe limbi, tu mai multe hori. Aproape, ziceam, toate horile armânești accesezi. V-ați zis, le dăm o abete asta când te-am dat un sea de sumedru de beșli, tine ziceai că pentru Sonia asta este un deziderat. Vrem multul, să vedem asta localizarea. Cum este limba armânească, tu tadi hoare. Este cu tot, dar ceva mai vrei să faci un standard și zici că noi de Washington nu zicem omul, nu zicem care, carni, ama zicem așa una variantă. Ei ne zicem și zicem cum zbărește Turia, cum zbărește Ameru, cum zbărește Andon Poci, alte lucruri. Lipsește și tauli lipsește. Maria, angrică încheamă ațea că era hoara al Teohar Mihadaș, că era emoția între noi că știam hoara asta prit Mihadaș și nu. În dreptul zic nu, eu hoara a avut și o istorie mult grea, cum a avut și multe hori. Hoara tu defterul polium mondial zguli. Sfețeri multipolime fără salumtară și actare și fugi hoara, smută de acolo. Ai de zile hoara avea rămasă goală. Oamenii sturnară de până scânța ai m-a amânat. Și tețea era un soi de arupere și când nu vedeai fără de alta țea legătura cu, nu puteam să fac legătura cu Teohar Mihadaș. Casele era căzuti tu polim tuti, arse. Case vecle avea rămas, îmi pare, unui ahtare lucru. Nu avea multe case vecle. Mași că oamenii le știa de-apoi istoriile, că sturnară tot turianile sturnară acloți, mă mulți. Ama după ți și zură, ai de zile tu alte hori. Maria, vreau să ne zic să-mi dau zboară tră Niclu Amirăruș. Cartea eu lucrați de adun cu Todorlu. Și fații tună doar tră cilimeanele armâni și tră părințele lor, că avem cartea asta care este un capodoperă, o avem și pe limba armânească, hartă aceeași al Todorlu. Cum fu lucrurile la cartea asta?
Coaestu cu Niclu Amirăruș, prota vrum să scutem un lucru a horia termina. Mi aflăm un editor de Germanie care tipusește Niclu Amirăruș pe multe limbiniți și ți este a horia este că le bagă cu cadrurile autorului, cadrurile originale autorului. Zisem că mas hibă discutem ceva permânește și este una carte ți îngreacă mult tu literatura universală. Minduim că este gine să o avem și noi permânește și cu cadrurile autorului, cu cadrurile originale este nica mămșat. Tora va era gine să aveam și una variantă audiobook, te este carte, vrui să-l fac lua drai, în dreptul zic, anul tricu. Ninte de Crăciun, vreau să bă un pișcheșiti ficiurițile armâni, ște armâni, să aibă un audiobook Niclu Amirăruș. Ama de amărti editura cu care scoasem și care are în drepturile tuti, că altă soie nu puteam să o scutem, nu ne dea de izine. Așa că așteptăm nicaz, vedem, poate va ne da izine, poate va o scutem pentru soni, va o scutem altă soie, ama va o scutem. Este amărtie că nu putem să scutem așiții, eu vreau să o dar un audio-videobook, vreau să bag și cadruri originale, ama vă vedem tora cum va să iasă pentru soni. Vreau minti să întreb Maria eroile lăspusiți. Vreau să-l întreb Todorlu, cum si faci legătura cu Cornelia Golnașnica în oară stea lavdu că tini n-ajutași multul că niscânța armânii turnași către lumea armânească și așa Cornelia Golnaț este una scriitoare timirache, mult bună. Ea și află mirachea asta să se îngreșească țivatră lumea armânească și tini o ajutași lucrul ăsta. Cum fu? Cum vă... Ajuta, este mult. Așa este. Mas nu erai tini? Multe lucruri nu poți le fac, de aceea că am atâta e-mail-uri și eu clar roșed și le pădisescu. Sunt și buni, sunt și ruti. Și una ziua, ghini, un e-mail de la una muliare, mușat îngrăpsit pe englezește. Să învățăm, nu cărtește, că mine mă resește să apândisescu cu alte limbi, mă ghini, una scrisoare mult mușată pe englezește. Dit americii, una muliare golna, nu știam. Și zise că vizuiții grepsește voi să vezi născând lucruri tu romanul meu. Eu aveam luat multe dahtări e-mail-uri și nu dai mai eram hrios cu romanele ți ieșire și zici, hai să dăm încă una șansă să vedem. Nu avem chiar o muliere îngrepsea atât dulci și atât mușat, zici, va mi-ajut? Și zici ali Marileni, eu țin 600 de frânze, nu varie Vasescu. Era carte 500 de frânze. Și voi să știu desi, istoria ța pe frânza ța și istoria ța. Muntarea și tine desi istoric sunt corecti, că este un roman istoric. Plăcăsesc cu mutrea. Și zici, normal, de multe ori avem e-mail-uri care omul îi îngrăpsitul de dau minute. Și noi de apoi și dăm 3 zări și apandisim. Și nu li voia este lucruri. Cât studenți îngrăpsescu. Aici tine ne cheamă literatură. Una secundă. Și eu de apoi și 3 sihăți și apandisescu. Și zici, te plăcăsescu, tine tăresești, ne-am tu gărții, ne-am tu vacanță, și tine la plajă și mutrea ne cheamă cartea ața și zice, e bună, e nu. Ți-s apandisescu. Și ea că ți mă eu nu eu văsi cartea. Eu văsi ea și îmi zice, de apoi că e fantastică. Și eu apandisi cât puteam mai ghini, am bazat pe minduita ei. Ok, Marilena, adrași țivații vas armână tu literatura armânească, apriduțarea armânească după romanul ali Cornelia, care e îngrăpsit pe engleză. Cum fu experiența asta de apriduțare? Prota, cum zicea și tot de Cadelica, el îi dea de cartea și ghivăsea autora. Și merisește zghivăsescu, ma când avzei că e țivate armâni și numai nu știam și actari, eu zic și făhibă vârmucană, care știi. Și aveam născânțe... Cornelia este jumitate româncă, jumitate armâncă. Mi-avea căzută tu mână născânte cărți îngrăpsite de născânță oameni, toră nu are simasiei care și cum. Și nu para era, n-avea legătură mult mare cu lumea armânească. Și mi-i cârtiră niheamă și tora zici tora altă care știe te armâni.
Și mi fură cartea, mi fură de la Protele Frânză. Când a hurchei su Ghivăsescu, 7 ori tot mutream numai ei, că nu-i ghineați pe Stipsescu și este muliare ei este armână și are altă numă, mărtată, ei care știe cum, zici, ei are bănată tu lumea armânească, că altă soie nu poți duchescu ți sfații. Și de când o Ghivăsei cartea, a voi născânti ori Ghivăseam în engleză și în cap ne-a suna armânește, este fu teațea utricui pe armânește. Că îi se părea că este îngrăpsită alatos. Cartea ți nu e îngrăpsită ghini. Și m-ați mi pestipsești să născânti ori, adrei mă mult de ahântu, unde baini poate mai cu aduseși aminte de Anavra Bianca, era la noi atunțea, și eu dădeam câteva ore, ziceam, ia niheamă, și Ghivăsea niheama este două frânză, o frânză, mutrau niheamă, că e pe engleză. Și ea Ghivăsea și zice, și ce zic? Zință și este engleză de alihea, limba este. Bine, zice, una engleză mult umșată, stilizată, ahtare, îngrăpsit cu stil, cu... Vreți și ne se pare că alatus este când este, unții vrea să o îngrăpsească armânește și de alatus să ieși pe limba engleză. Și te-ați zici, nu spate, este carte prinde să băgăm pe armânește și duchii că va hibă lucru greu și multul, că ți era carte mult mare, ama zici vaneaua este Borgi și îi spuși al tot de atunci, îi zici zbura cum le-are, zici că este m-am șata carte, ți-o am ghevăsită văroară tu bana mea, m-am sus că era te armâni. Și întreabă de se este simfonul să trec pe armânește, nu voi părea asta este. Și ea îi zise și de-apoi îi spunea Cornelia ca cât să-ți plângă și să lăhtărsi bărbasul, ghevăsi mail-ul, zise plânzeam, îi băgai pe împade și deam și plânzeam și bărbasul s-a spăret, zise care știți sfeații când o viți cum plânzea. A și făcut cartea. Sigur că avui chiroma greu, îi luăm multul, că eu atunci îi hurhi și lucrul la meu și aveam lucru zoa și noaptea și deam să trec cartea pe armâneaște, era câteva ori nu aveam chiro. Gini, te-țea fuma multul. Eu avui în bod, iuri fu la ațea parte cam poetică. Cornelia este multă poetă, ea se îngrăpsește mult mușat. Eu nu am mai este hari și atunci îi ghinea greu pe armâneaște sub ac tot ațea poezii, cum băgăia tot textul, tot zuhrăpsearea ațea de fisi și de jocuri și sunt mult umșat în carte. Eu vrui dead să le bag pe armâneaște cât cam am umșat, am nu putui că n-am eu este hari de poetă. Ți fascinant este pentru sune că Todorlu fu acel care ajută să iasă cartea asta tupade cu numai lui. Și asta este Todorlu. Numai ta ajută. Asta este delicia. Era și mușat cum ahurhim. Eu nu duceam Anangel Ghevăsescu, că era mult mare, mă ajută și cafe zoa, a avut un chefi. Și de atât ziua, așa este făcea. Unul are să minte, eram Mitilini, eu eram drum, ne-am la mâncare, zice, au fost Ghevăsescu. Am eu cu Cornelia, voi altă chemie, că Stipsescu, că și este ajută, ne cheamă la, ca să aibă pisti, îngrăpsi, ti hoara mușată. Și zici, n-are ahtare hoară. Toate hoarele sunt mușate. Era neves, că... Ama, tine nu duchiși, poate că era neves, că duchiși, dar apoi, ama știi cum duchi mine, că lipsește ea de schimba de acolo. E un permif cu... Permisul nu știam, toată cupitul la care mori nu știam maestru, care nu era gol, în dreptul zic, ama, știam altă. Tu carte, este zbor ti, tutti horile în vârligă. Este Aitoș, este Orel, este Flamboro, Rotropichi, este Hlerlu, adică apar unii de hor. Mașnim feo, neves, care nu apare. Și de acolo lipsește. Prite excluziune. Prite excluziune. Și zice, da, ai dreptate, mă, nu vreau să duchiți. Așa. Marilina, vreau să zici, încheamă fuvără răie la nuntă, ieșit Alexit armânește, cum uminduit? Noi avem mirachis na Alexim armânește, cuțe. Neasim tu gârție nizeam mult, tot un hoară, tot o armânească, nizeam în băiasă. În băiasă vuvusa pe gârțește și acolo aveam născânță sos buni, mulță, unde ei, Nico Vrăjituli, la care și deam acasă. Și
Nico avea un strang mult umșat, Armănescu, strangile din Băiasă, și el și Nicuchira lui, când sluară cu strangile armănești, să alexis cu strangi armănești, să dusi, iau lo pe cal, mult umșat, noi vizum caduri de la numt și narisim mult. Și când fuma betea să drăm numt, după este zisim, haide să luăm și noi strangi și ți strangi, haide să luăm strangile din Băiasă. Și n-adrăm atunci în față în comandă și adrăm strani armănești să n-adrăm doile, zburăm și cu nunile, cu ani și cu nuții, Nicolae, și le zisim și a lor să adară strani armănești, să iei și le adară grămustinești, mult umșat. Și nu avem un reghie fără de altă. Mama avea mirache mare să mi vadă alexită tu albi, fustani albă din vestă, și atunci zici, să-i fac mirache așa lui mami, va îmi bag fustanea albă la biserică și după mă alexesc cu tu stranile noastre armănești. Ne-am șat că mama era mult, vrea să știi băcății cum sunt tu stranile și tot îi ziceam de atunci nu aveam ahtare cu WhatsApp și cu deașe și îi zici valiveți, sunt mult umșate și când le aduci acasă vin în București, aduci stranile, nu îi le spuși toate, îi spuși maș fustanea de perghios ți-ți bagă la mlier, este de plaie toată fustanea și îi spuși mi Alexei cu ea și zice, și ea mutrea, cum te risești? Și era și mama și era și vesta, fratele, și daule când mi vizură, nu valea greșesc cu toată bana, nu vrea să ne spargă chefea, am azi vedea că nu la buhare aici. Și era, ăla mamă, laiva bastora. Și după gala le scoși și alanti și le vine inima, le vine să sisichisiră. Și noi m-am șat fost și nepoată mea când o vizu stranile al tot, deci vizu fustanela și zisitora v-ați bați fustă cafeatele? Și o luă pe telefon alantă babă sa și să să-i spună la telefon, tot de la numtă va bagă fustanii. Și mi-ndesc că fumușat așa, nu știu, mine mi-arisi că vine și pe listerie Alexița armânește și este o fumare harau și ne cântat mult umșat atunci. Și... Prindeți zicem că fuși pilisteră, Todorlu fu pilister și Todorlu pentru Sony ne ajută să creștem ca pare de joc pentru Sony. Marilena, dă-ne un zbor așa de bitesită. Mi hârsii multul, că mi-a prochiat să zborăsc și eu, să zic și-o dau zboare de todi. Și eu pistipsesc că noi lipsește să luăm niheamă urneche de la el. Ți vă zic că este, vă zic că lipsește să nu greșim, că îngreacă multul, să ne ținem a noastră isnafe, să ne ținem limba. Și să nu ducem noi mai departe limba, atunci ca de alihea că va-ți facă ați zăsiși tachi, papa Hagi, că va schiară. Și este amărtii schiară. Cât putem mai mult o străzem să ținem. Iuliana, școlii vor să adară una nică doară, e un cadru de daunili 6. Opa, te plăcărsim să aprochi. Aprochi, da, aristo multul. Daunii 6, rămânească. Nu știm, am de iuiera. Este sta la radio? Tu, Daunil 6, veniști de mai multe ori România și cu discul de CD-ul de Andon Poci și cu cartea de la Tritonic și la zilele a culturii armânească, poate să zic în dreptul, nu știu, bravo. Veniști de mai multe ori atunci, Daunil 6 în România. Super tare. Adică haristo multul. Bravo. Super. Și tora că zbură soacră ta și Nicu Chira, vreau să te plăcărsesc să zici tine îmi dau zboară trăiale. Adelihea? E. Tora asta că e mai bună soacră, mă nu zic de tia că este aua, am de tia că este și. E. Duceam, dai-mă, protavoară, țin minte că vine oa fără să știi bă că yin și fără să știu va hibă casă, aua deșclisa manu. Era mare ciudii că vin de tvârhării și avem în Adamosi la Gara de Nord, București. La stația de Arațili, la Gara de Nord. Și ne chirum, zisim, la hotelul Cernica. Față, spate, una, alta, eu, vă ne aflăm, nu vă ne aflăm. Și nu ne aflăm.
Și născând lucrurile sunt îngrăpsite. Nu era nică limpide. Va ne luăm, nu va ne luăm, va him, nu va ne him, va ne hiba soacra, va ne hiba, adică anea. Nu se știa miera, cumva. Nu. Și zici, mă, că nu aflu țiva să dar acasă, nu mi știe văr. Maria nu ia știe că mi caftă. Nu ne aflăm la Gara de Nord, doar nu vă dau acasă peste soacra, ținui soacra, vă znec acasă, nu znec acasă. Era mult strânhursit. Și zic la taximetrist, du-mi la Bercen. Bercen. La care ne zeți? Alea cu tare. Sebe. Ne-am acolo, nu știam, aflu vără că Marilena mi căfta tu că să bă. Nu avea mobiluri și avea telepatia, ama nu avea telefoane și doctor. Și zici că chirui în adunare și eu căzui tu vrare mult, nu i-astea, mi-aștepta și nu i-astea. Că dacă nu lipsește să ne-am acasă, lipsește să o căftăm la gara, să mai ședeți la gara. V-ați ședit la gara, mas nu aflu la Bercea, mă mi-tornul la gara. Trețem, ne-am pe la Filaret, pe la nu știu eu, mi dusi taximetrist, toate absolut aiurea. Când minte de Giadei, o ved pe ea, Maria. Așa. Tu mese de țiva, de Iova. Și nu, tu cheam cum că acolo. Și zici la taximetrist, taxigiu, eu zic taxigiu, zici la taxigiu, ațea este, de ție ațea este. Ațea este mulherea care mă-i caftă. Stop, ațea este, ațea care te caftă la gara, ca oachim, da, ațea este. Cum ajung seaua? Nu știu. Și eu luăm și ne asem. Și de-apoi o cunosc cum, pe soacra. Mare ciudie, cum aflăm dip acolo, că ea mi-avea căftată și zice că dacă autobuzul din Gârții, din Vârgării, nu ajunge la Gara de Nord, mă ajunge altul undeva, hai să o căftăm autobuzul acolo și era un răsihate, dau si hărți, alegăm mașiții și dip acolo, eu n-avem chilută, n-aflăm. Și aflai, dar apoi unei mulher, adică tora soacra, iară, nu Maria, care mi-aștepta, când mi-aștepta. Și ea și o ținem de Hinghețan. Și este mare emoții că ne ducim, avem chimia, cafea oarecând o in, ne-am dat mâncarea mea preferată, cum se simți voina mea multul. Și de-abia aștept ghină iară la Viena, la Beșli, cum zici și tine, multă ghini. Și doar aveam trecut un an fără zghin la București, eu am parat până cum trecut un an fără zghin acasă. Estou muito că n-apruchea și nica una moabete vreau să disclidem. Ațea cu proiectul ăsta mare care l-ai tora tu meslu sumedru Beșli Viena. Vrei să îndreți una andamusi, tră standardizarea a limbălei armânească. Tora asta este una turlie de provocare. Mi dus cu că imagines na zăstine mintea ta. Andamus ăsta de Beșli. Mintea mea este să ne adunăm oamenii de știare, de știință, cum zicem, scădzum tu în sinfonie, să vedem și acei care nu sunt atât cunoscuți. Că tu elvetii, tu germanii, tu polonii, tu cehii, tu rusii, eu ți are oameni care au mirachi de armâni și îngripsesc cu termina mea. Am armâna mea, nu îi cunoaște. Și acei vă zine la Viena. Una ziua, oameni profesori, xeni, ți zboresc cu te armânească. Δεύτερα ziua, armâinii să află și ei, să încace cât vor. Amânarea n-a să se încace, de aceea că toate lucrurile de care vrem să ne încăcem sunt rezolvate. Turnau 96-97, publicate turnau de znau, s-a întâlnit bitului, una conferință de una soi conferință standardizare, dreaptă din domnul care fu mult criticată și de Gârții și de România. Am mintea mea fu bună, de aceea că avem multe, cum să zicem, putem să ne apropiem de una limbă din mai multe locuri. Putem să zicem că noi avem duchiare, o vrem acasă și este băgată acasă și nu vrem la școală, nu vrem la vitrină, vrem a mea limbă de inimă. Asta este o apropiare extrapersonală. Putem să avem acea mutrită de om de știință, cum ghini colegul nostru cu care îngrăpsim cartea de Turia, va să o aibă și de-apoi să adară altă limbă. Să aibă tu CV, una limbă cercetată, cum zicem. Poți să vezi și mult național. Asta limba, o andrăm limba standardizată, ticrat lucutare. Și să andrăm dialect. Gârția zice că dialect nu există aici, România zice că dialectul... Da. Deci voi să zic că tu în limba poți să te apropii mai multe locuri.
Și acolo voi să ne adunăm mai mulți oameni, ama limba ca să o avegli și ca să o duci înainte, ai un scop. Poți să greșești tu de emoțiile tale, poți să greșești tu de nația țea, poți să greșești tu. Scopul, mă vrei să țin în limba, este unul. Cum să o țin și cum este mai ușor să o țin. Atunci poți să greșești de toate transcrierile fonetice, nu este ananghe de om de științific care ți zice că greb să ți africată și ți parafonetic, nu știu ți. Nu este om de minduitate naționalist care ți chine că lipsește să fie loial cu statul cu tare, cu cratul cu alantul. Nu. Este mintea de cum să țin în limba maghinii. Și acolo mi ajută mult în vărdigarea asta care fac de ingheți ani la alte limbi. Că mi duci și Guatemala și Mongolia și nu vrei să știi eu și ved fenomenele sunt uizile. Une limba mă soțin, nu lipsește să asculți ți cratlu, ama ți zic a ți zborescu. Și masa ți zborește a pofăsi de multul. A pofăsi de tia că-ți vede tu cărți. N-ai mai multe cărți sunt îngrăpsite. Ite de Constanța, editura Samarina, ite de America, de Connecticut, nu știu, toate limbile, toate editurile care îngrăpsesc cultura pe armânești au ațea. Majoritatea, cum să zic, am mulți oameni apofăsiră că ite discuția fonetică aici națională, cum să îngrăpsim ță cu taf sigma, ili cu ță căciulă, cum zicem coada de lup, ite cu tăsă, apofăsire. Cam mulți cărți și zbortora din scântii sute de cărți sunt băgate și scoase turmecdane, sunt cu tăsă. Mine, ca filolog, mă resește când fonetic un grafema este un fonem, fonem-grafem. Avzi un zbor, îngrăpsește un elită. Un semn. Un șad este. Doar pe germanești, ca să zici ș și se îngrăpsește s, că, h, pe mine mă enervește. Ama asta este ortografia istorică. Nu mai zic de franceză cu beau coup, care boco. Putem să adrăm o tema armânească, este apofăsită. Și de asemenea, cu acea adunare, nu va hiba în căcitură, va hiba una ștampilă de la Academia de Austrie, că apofăsile de bitoli în 97 fură bune. Și masa apofăsi, mas vreți, tora zborăm niheamă, tineologisme. Că vrem, nu vrem, să nu ne arădăm. Că ne apofăsim, tora, că să îngrăpsim să și să că, nu ne ajută, țăria este zbor, e o tehnică, îți fenomen nou, îți lucri, îți fac toate invențiile, este ananghe de un comitet mare ca să intre tu în limba. Și tu este, nu poate să aibă armânească. Armânească nu are niciun crad, nu are niciun academie în spate. Doar Academia noastră, toată Austria, ne cheamă oare în spate un oară. Poate mâine nu are. Amatora te un adunare va să aibă din tau trei apofăsi. Și cum vă vedem? Deja când zburăm noi toara, de multe ori veți că îmi fuzi mintea că bagă vră zbor de aua, bagă vră zbor de acolo, vă zicem universitetul, tine zis panepistima. Va să arătă tu gărții că panepistimio, este panepistimiul, leuforiu, dar după nomuri, ți va zic că este zborul ca de gărțești, am dat după nom armănescu. Și nu mai zbor de zboare, că zboarele intru și aia, tora, hai să ne duchim, că este muliv lui, de mulivea, va ne duchim. Sunt multe calcuri de toate frazii care lipsește minduite. Nu este mai zbor care... Îngripsiși multul tră, ți va zic că ajutorul tră initorul a limbalei armânească și zicești că este în greacă multul. Să avem texte localizate. Ți va zic că texte dit hori armânești, dit regiuni armânești. Are mare diaforau hoară cu hoară. Eu duchescu că sunt maxim 3-4 hori care n-au diaforau. Poate eu nu duchescu Ameru, Amiciu, când mergi Malagaș, duchescu. Ai stoi nomlu. Nomlu este diaforaua. Toate limbile și pe vârgărească, gărțească, mocănească, 3-4, ținții hori este unitate, dar poate alexești. Zicești că este ananghi de una gramatică a dialectelor armânești pentru soni și ca fi una de asta gramatică, nu prinde să zică că asta e gramatica armânească, ama asta e gramatica la acel grai armânescu. Gramatica unei limbi este una apofasi. Apofasi vă zic că comitet e crat care zice ațea este. Zburâși că este ananghi de dicționare tră localisme, zboarele ațele care sunt tu un loc și nu se află tu alte locuri și că prinde pentru sonii sibă un proces de asta să achicăsești să ți zbor poate treacă de la local la general. Zburâși de îngricarea care o are limbajul cotidian, acel de cafizu. Și zburâși trațea că drama mare pentru lumea armânească este xichea de standardizare.
Ai tu minte că Beșli, tu Sumedru, vas putem să imnăm una jgleată în inti? Una. Una Mai mult nu. Una jgleată. Așteptările va hiba mari și care gini cu așteptare că Academia va hiba Academia Armânilor va... Ala tu sas. Nu. Nu poate nici una. Noi putem, îți dățăm una ștampila, îți dățăm, nu e vreo propaganda să scrii la tinichești, nu e vreo propaganda să scrii cu tăsă, apofăsă este a majoritatea ei și ca de ținere de limba este malișor. Una gramaticare, cum să ținem standardizare, ca să aleți, una varietate lipsește schimba simplă. Doar am azi cu discuții, aceea este palatal sau este africată. Ei cheri oamenii, și nu, simplu. Și cunia, care era capitolul de alfabetizare, de vitului, de conferință, era fost mult categorisit de asta. Normal este și noi vă simt categorisiți, că noi facem, ca oameni de știință, facem un politică, că doar este calea cât mai simplu. Avem și o ideologie, că este mușat să ținem limbile. Și ideea este de ținem. Și ca om de știință, voi să le ținem. Că este unei lilici, cum se ține, Vasile Barba, dar mă zicea că chiar unei lilici, care un barcel de toate limbile este. Are de lihia. Putem să băgăm nici mai ideologia cloțică. Că scopul nostru este să le ținem. Când putem schimba și om de știință, zicem că vrem să le chirăm toate limbile, care sunt metodele ca să le știrzem. Nu? Om de știință poate le zghine cu metode la țivreitinii. Acolo este ideea că avem un scop comun să le ținem. Schimba simplu, schimba una simfonie și să avem achicheseare că case hoară zbărăște alte soi. Armânile nu va să aibă vără oară, cât nu au stat, academie în spate, nu va să aibă vără oară o instituție atât de puternică cum este Academia Afinon, cum este Macedonscă Academia Nanaukite, cum este Academia Română. Nu. Cum ducești să lucrurile astea? Tini ludzăsești tu teza țea de doctorat, tra care zburăm că niurisma țea locală în greacă multul și pentru Sonia este și un cheadic tră codificare, tră standardizare. Ți vă zic că puterea armânilor, identitatea țea locală, este și un cheadic, tu ți mutrești problema asta colectivă tră standardizare. Are vahi vră culaie din Messi ca fi nu să îngrăpsească cum îi tali carafeta ama asibă și una variantă standardizată? Pot că le fac în paralel. Eu tu la zborăsc cu armânească care pistipsesc că mă duchesc să cam aghini. Masa este interviu, vă făceam tu o casă, vă să zburăm alte soi. Putem să întrebăm în paralel. Tine mult dughini pot să duci acasă, vă măcare, ata, dune, nu știu ce măcare și veți mai pani și poți apoi să-ți îngăpsește că un soi de standard, cum se înfunisim la Bitole, cum se înfunisim la Viena. Nu e problema asta. Austriacul nu este față. Scrie germană de Hannover, mă acasă zburește, e problema. De alicia, Austria... Moldova ți față. E problema să zburăm alte soi și să zburăm, dar apoi să îndreptim corect ca la București. Nu e problema asta. Lipsește să știm mult ghinii că apofăsim, ne scânte lucruri și doar apofăsim că nu mai zicem că vreau să-mi duc. Nu e alatus. Frășăroții nu zic vreau să-mi duc, vreau să-mi duceam. Este consecutiv temporis de fenomenul văr, frășărot nu va să zic că vreau să-mi duc. Aseara era zmăcam. Toată lumea le adaptează. Și asta nu există latus, există apofăsii, ele neapofăsii. Hoara cu hoara, alte soi. Multe de este exemplu tora. Este și cum ducem masculin-feminin, cum ducem nescânti calcuri. Câte calcuri sunt la arbinești, adică la armâni, cum zicem tu arbinu, și câte sunt de greacă, câte sunt de albaneză. Și awații nu ducem noi, câte băgăm de mucănească. Prindeți le zicem a oamenilor care ne mutrescu să mutrească ți-vă să facă beșli, tu Sumedru. Și să ajută care cum poate. Bani siți cu sufletul anamisa de oamenii care vă se adună acolo, că lucrurile astea în greacă de alihea. Mai mult tutora tu, Chirolo, când inteligența țea artificială are ananghi pentru sonii de una variantă standard, că mai vrem să ne duchească duniaua din afară, nu avem cât eu prinde să avem una variantă de asta. Ama putem să ținem și niurismația locală de ca fi un
Este mare, mare ananghi. E. Că vedem Tora Pisipsescu și tu te-ați șuțeargă de la dreapta, este și detia asta, că avem xichi de ceva local. Ne cherem tu lume, ne cherem tu globalizare, ne cherem tu inteligență artificială și vrem ceva local. Pentru Sonie, asta este provocarea să ținem niorismația locală, ama sibă și siva trătuț. Todorlu, cum v-ați betisim moabetea noastră? Cu apelul ăsta că lipsește schimba daima un după. Congresul ăsta nu l-am ca să 3 mâncăm zile. părat și că betisim. Dar o zile putem să mâncăm părat, putem să andrăm și după aceea zicem, țighine andrăm. Va schimba cam multe. Vră rezoluții și după aia ții. Nu, asta este ideea ca să andrăm după, să vedem ca să zburăm cumva. Sigur, tu în momentul, am să vedem ce putem să andrăm de este. Și doar am să adunăm parați de conferință, nu adunăm alți parați, că noi putem să conferința să îndară și fără parați. Aței miraclați, aței ți-au mirachi, să adună și așiții. Yin omul. Zisi, haideți, him sinfon. Aței, țin greacă, ia și ți-va să andrăm de-apoia. Și zic doar de perspectiva mea, avem multe materiale, doar tutia este care te zici, avem adunate, nu? La mine, am mulți oameni care alegare noi, tu arbinu și tu vârgării, tu gârții, tu xenitii, tu românii, materialele este, schimbă scoase tu mrecdanii. Și acolo aia n-anghe de un loc, aia n-anghe de oameni care ajută, transcrieri, dau una științifică fonetică corectă, ca schimbă oameni de știință și ca schimbă clar cum se zbărește, am așa populară. Tilao. Doar unul care ghevasește cum îngrăpsesc cu mine, e Saramandu, multul căciuli în zeana, în ghios fonetică. Poate să spară. Sunt multe lucrări științifice care să spare. Omul ți zbărește, va lucri apla, simplu, așiți, ca să vedem, duchim. Ți vă zic că apelul tău este prindis lucrăm după zilele ațelei, după conferința ațea, după andamul ațea. Una carte nu-i ceva. Și este ananghi de oameni care sintră tu lucrurile astea, că arhiva este. Va era mușat, ora dai ocazie să zic și asta, ca să era că tora tu germanist nu minduiește ca cluții, aruncă cu părați noi, vră hingeți cereri, cum zicem, hingeți căftări pe tricui la asociații ca să află vră finanțare, mulți zori, nu este prioritet, prioritățile sunt altul evator, are hătii probleme, corona, mâini, LGBT, Ucraina, Israel, nu știu, ții sunt umeri, dai mai probleme, care v-ați da la armânească. Sunt lucruri care v-ați ducă chiuruti, mas nu le andrămtora. Ahăți oameni care adunare, cântiți, istorii, vă ascultare. Va era multul ghini, la congresul ăsta vă să aflăm și o metodă ca să dăm cale la un lucru constant. Nu numai un proiect, nu numai o conferință, mă ceva constant la care știm. Un lucru de cafizu. Acolo avem un cuibar de studii armânești. E una foliau acolo. Și este ananghi de oameni, de tineri care îți lucrează acolo și care poate să intră tu lucrurile astea. Prindeți sistem și Iena și Beșli. Și multe alte locuri. În general, noi ghinii să avem impresia minduim, ne ardem că aflăm soluția. Pantarei. Tuti cură. Ghinii zduchim, știm ce căftăm, decât să minduim ce aflăm. Aflarea, ne andare să nu duchim, ce ghinihim. Nu. Căftarea. Prota căftarea. Să căftăm, să întrebăm, să zicem curioși, să vedem, vrem să vedem mai înainte. Aflarea bună. Căftând, afli. Știi, când aduțeam aminte că a luat și un premiu la Bana Armânească, mine prindeasti Părăstăsescu. Și mi-a plăcusi singhinisea, zici vă da o frază și mi dănăsi numai ta putui să zburăscu. Voi să aduc aminte ții zici și atunci. Știi, era și caia ta că tinihi un neamțu armânizat. Era unul și caia, sigur, tinihi și Todorlu Armânlu, și Todorlu Germanlu, și Todorlu care uva lumea slavă și și Malargu. Când aduce aminte ațea că și caia ta neamțu armânizat, aduce aminte armânilor că noi armânii prindeți să ne armânizăm. Noi prindeți să ne armânizăm. Și asta este doar a ta tră noi că
tini ne ajuta și să ne armonizăm. Tora că voi zbitisim moabetea asta, până tu mă înapoi, Todorlu este tumultul lumii. Cum intră lumea armânească tu lumile tale? Că tine nu himași tu lumea armânească, hi tu mai multe lumi. Cum este lumea armânească tu sufletul al todii al calu? Tema armânească tu mine este o provocare de care mi hârsesc cu cafezua, și de care mi cărtesc cu cafezua, că sunt o căliuri malișoare. Eu tu chirorul ăsta de care mi întrebați la Hurhită, înainte de Lina, înainte de doctorate, cunoscui un caragun de Tesalii, Tasos Katsanakis, fugit, iertat și aistu, care duchi că Linau mi întreba de armâni și zise, îngrăpsea doctorat de armâni. Și zise atunci să amărti, tine cu hariții ai și cu îngrățească ți zborește. Tu 3 ani vas gherai Vasilie tu gărții. Studii gărțește, vas difețeai președinte la tuti tu gărții. Nu duceam atunci, duceam în Anglie să scot ahtea și doctoratul și tuti de armâni, să învețe armânească și una altă. Și nu era nișoară cale, că aveai contradit românii, dit arbinu și dit gărții, dit la armâni, de la tuți. Era mai lișoara calea, să îngrăpseam de gărțească, tu Tesalia, tu Rodos, tu Creta. Era mai lișoara calea și vă aveam, nu știu, știți, m-am plină de premii. Nu le-am și mâncai stânga în dreapta în Hiamașcop și ghinifu, ca și crește, nu fac pișmanii de țiva. Și pentru sonii nu ai manat. Pot de aua și în clos, am dat și tu de ațele alante. Am de mult ori minduiescu la ăsta, omul care avea bănat armânie, că era caragun. Caragunii sunt la armâni și zățea. El nu avea probleme cu armânie. El era vlahofilos, filovlahos, nu avea zore, am zățea, v-ați măți tinii, îmi dau probleme, ai cale malișoară. Alep și aista și nu faci pișmani. V-ați bitisim o să țățem mulți ani, 30 de marțu, ziua ta, și să hăristusim toții adrași lumea noastră. Haristos Todorlu. Să-i băneți. Să horhim cu cântecul ăsta, nu? Care? Voi să te relaxezi. Nu știu, mi relaxai că am dau chelchi de arechi, maga nu hiu relaxat. Da, tine hi pihai, toră. Adrași caldurul la țel cu reflectorii multi. Ca să petrec la soția mea, să știi că așa adrași cu la ei. Să intrăm unul ca Trump. Nu vrei cu ațea? Dacă nu vrei, Alexandru îi zici și ahutim, că nu vrei timp. Păi nu, ahutescu zic ție adrept. Asta e de mult, că înainte de armânie eram Todor și Todor. Coli, asta e eu poslițân. Poslițân aua? Nu vrei, nu ți se de apă. Coli al cum băian. Valei. Apă, că e mai mișiți, urmea, oa. Răchie, nu largu, nu largu. Am dat los. Să acolo ai tu ți-ți fețe. Altul. L'arcama. Chiuietim, da? Maria. Palto che mini ma grosso. Palto. Palto este mai gros, palto. Pe dar monul cum se trase? Palto. Nu avea nici palto. Nu avea de tăgare. Haide, și ții? Cum se tâmbare. Să-i băneți. Sănătate. Tora pe chefi. Da, tora timbuși. Bă, curăti mirachi. Grisinya mapukuraru moitas miya
iaia mea din mene, moi și-mi duo. Stau, moi cațaie, estimare. Moi cațaie.